Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu cel viu, miluiește-ne pe noi, păcătoșii, cei ce alergăm către Tine cu credința și cu nădejde. Tu ești izvorul milei și al vindecării, Tu ești lumina celor aflați în întuneric, Tu ești mângâierea celor întristați și ajutorul celor neputincioși. Către Tine ridicăm rugăciunea noastră în acest ceas, împreună cu toți cei ce se roagă cu inima curată și cu duh smerit. Da să răspândească această rugăciune până la inimile celor ce au nevoie de mângâiere, căci împărtășirea rugăciunii este un lucru bun și plăcut înaintea Ta. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, mare slujitor al lui Dumnezeu, luminător al Moldovei și al întregii ortodoxii, nevoitor întru credința și sfințenie, către Tine ne îndreptăm glasul nostru cel slab și rugăciunea noastră cea nevrednică. Tu ai trăit într-o smerenie și într-o dragoste de Dumnezeu. Tu ai purtat crucea vieții cu răbdare și cu nădejde. Tu ai luminat prin viața Ta pe mulți și prin rugăciunea Ta ai stat înaintea lui Dumnezeu ca un mijlocitor credincios. Acum, din locasurile cele cerești, privește spre noi, cei ce suntem plini de neputințe trupești și sufletești, și mijlocește pentru noi către milostivul Dumnezeu. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru noi, cei bolnavi trupește și sufletește. Sunt mulți dintre noi care poartă boli grele, suferințe adânci, dureri ce nu contenesc. Sunt mulți care au pierdut nădejdea și nu mai știu încotro să se îndrepte. Sunt mulți ale căror trupuri sunt slăbite de boală și ale căror inimi sunt zdrobite de griji. Înaintea lui Dumnezeu, cel atotputernic, înaintea tronului milostivirii sale, ridică rugăciunea Ta pentru noi. Nu pentru că am fi vrednici de aceasta, ci pentru că Dumnezeu este milostiv și îndelung răbdător și nu voiește pieirea celui slab, ci mântuirea și îndreptarea Lui. Doamne Dumnezeule atotputernice, auzi rugăciunea celor ce vin către Tine cu inima înfrântă și cu duh smerit. Auzi glasul celor ce se roagă împreună în acest ceas, uniți prin credință și prin nădejdea în mila Ta. Ai milă de trupurile noastre cele neputincioase, ai milă de sufletele noastre cele rănite, ai milă de familiile noastre și de casele noastre. Tu singur știi toate suferințele noastre, Tu singur cunoști toate rănile inimilor noastre, Tu singur poți să vindeci ceea ce omul nu poate vindeca. Către Tine alergăm, Ție ne rugăm, pe Tine Te slăvim. Sfinte cuvioase Dosoftei, roagă-te pentru cei bolnavi cu boli trupești grele. Roagă-te pentru cei ce zac în spitale, pentru cei ce nu pot părăsi patul durerii, pentru cei ce au nevoie de ajutor la fiecare pas al zilei lor. Roagă-te pentru cei ce poartă în trupurile lor boli ascunse, pe care nu le cunosc încă și pe care numai Dumnezeu le știe. Roagă-te pentru copiii bolnavi, pentru tinerii loviți de boala năprasnică, pentru cei bătrâni ce suferă în tăcere. Roagă-te pentru cei ce au pierdut puterea de a merge, pentru cei ce nu mai pot vorbi, pentru cei ce nu mai pot vedea lumina zilei cu ochii trupești. Toți aceștia sunt ai lui Dumnezeu, toți aceștia sunt iubiți de El. Și Tu, Sfinte Dosoftei, ca unul ce ai cunoscut suferința și ai biruit-o prin credință, mijlocește pentru ei cu toată căldura sufletului Tău. Dar să înmultească rugăciunile celor ce se roagă împreună, căci acolo unde 2 sau 3 sunt adunați în numele lui Hristos, El este de față. Da să unească inimile celor ce ridică această rugăciune și prin unirea lor să sporească puterea ei înaintea lui Dumnezeu. Sfinte Dosoftei, roagă-te și pentru bolile sufletești. Nu este om fără rană lăuntrică, nu este suflet fără ispită, nu este inima fără greutatea ei tainică. Sunt mulți care se luptă cu întristarea cea adâncă, cu deznădejdea cea grea, cu gândurile cele tulburate care nu lasă liniște. Sunt mulți care nu pot dormi noaptea din pricina grijilor, care nu pot afla pace în inima lor, care rătăcesc în căutarea unui reazem. Sfinte Dosoftei, mijlocește pentru ei, ca Dumnezeu să trimită peste ei lumina mângâierii sale, să le redea pacea cea duhovnicească, să le întărească voința cea slăbită și să le lumineze mintea cea întunecată de ispite și de greutăți. Doamne, Cel ce ești izvorul păcii și al mântuirii, trimite peste noi pacea Ta cea presus de orice minte. Vindecă rănile sufletelor noastre, cele făcute prin păcate, prin neînțelegeri, prin dureri vechi și prin ispite noi.
dăruiește-ne puterea de a ierta și de a fi iertați, puterea de a merge înainte cu nădejde, puterea de a crede când totul pare întuneric. Nu ne lasă să cădem sub povara ispitelor, ci ridică-ne cu mâna ta cea puternică și așează-ne pe calea cea dreaptă a mântuirii. Da să reverse binecuvântarea ta peste cei ce se roagă în acest ceas și da să răspândească această rugăciune până la toate inimile ce au nevoie de ea. Sfinte cuvioase doșoftei al Bărlaului, tu care ai trăit în frica lui Dumnezeu și ai iubit Sfânta Ortodoxie cu toată ființa ta, tu care ai scris și ai tradus cărțile sfinte pentru poporul credincios, tu care ai păstrat credința curată și ai întărit Biserica lui Hristos prin osteniala ta, roagă-te acum pentru cei ce au rătăcit de la calea cea dreaptă. Nu cu osândire, nu cu judecată, ci cu dragoste și cu rugăciune, mijlocește pentru cei ce au pierdut legătura cu Dumnezeu, pentru cei ce s-au depărtat de biserică, pentru cei ce sunt prinși în robia păcatelor, căci Dumnezeu nu vrea pierderea nimănui, ci mântuirea tuturor. Roagă-te, Sfinte Doșoftei, pentru familiile noastre, pentru căsătoriile în care s-au cuibărit neînțelegerea și răceală, pentru soții care nu mai știu să se asculte unul pe altul, pentru copiii care s-au îndepărtat de părinți și pentru părinții care nu mai știu să ajungă la inimile copiilor lor, pentru familiile dezbinate de suferință, de sărăcie, de boală sau de pierderea cuiva drag. Roagă-te ca Dumnezeu să readucă pacea și dragostea în aceste case, să întărească legăturile de familie și să vindece rupturile ce s-au produs de-a lungul timpului. Doamne, Tu care ești Tatăl tuturor, privește cu milă spre familiile noastre. Acolo unde este cearta, trimite pacea Ta. Acolo unde este răceală, aprinde căldura dragostei. Acolo unde este durere, dăruiește mângâierea Ta. Acolo unde este dezbinare, lucrează Tu însuți unirea. Îți mulțumim pentru fiecare familie pe care o ții în grijă Ta și Te rugăm să nu o părăsești niciodată, ci să fii mereu prezent în mijlocul ei. Sfinte Doșoftei, mijlocește pentru cei aflați în necazuri și în suferințe grele, pentru cei care au pierdut pe cineva drag și care nu pot trece peste durerea despărțirii, pentru cei care s-au pierdut pe ei înșiși în suferință și nu mai știu cine sunt, pentru cei loviți de nedreptate, de sărăcia cea apăsătoare, de lipsă de adăpost, de singurătate. Roagă-te că Dumnezeu să fie aproape de fiecare dintre ei, să fie mângâietorul lor, să le fie putere și sprijin în clipele cele mai grele. Da unească rugăciunea noastră inimile tuturor celor ce o rostesc și da fie ea bine primită înaintea lui Dumnezeu, celui milostiv. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, Tu care ai luat asupra Ta toate durerile și neputințele noastre, Tu care ai suferit pentru noi și ai înviat din morți, dăruindu-ne nădejdea vieții celei veșnice, auzi rugăciunea noastră aceasta și a celor ce se roagă împreună cu noi în acest ceas. Nu ne judecă după păcatele noastre, ci miluiește-ne după mare milă Ta. Nu ne îndepărta de la fața Ta, ci trage-ne către Tine cu dragostea Ta cea nemăsurată. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru iertarea păcatelor noastre. Noi știm că am greșit înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor, știm că am făcut lucruri pe care nu ar fi trebuit să le facem și am lăsat nefăcute lucruri pe care ar fi trebuit să le facem. Știm că am rănit pe alții și am fost răniți, știm că am căzut de multe ori și ne-am ridicat cu greu. Dar credem în mila lui Dumnezeu, credem că El nu întoarce față de la cel ce vine la El cu pocăința și cu smerenie. Mijlocește pentru noi, Sfinte Doșoftei, ca Dumnezeu să ne ierte și să ne curățească de toată întinăciunea păcatelor, să ne reînnoască sufletele și să ne dea o inimă curată întru care să sălăsluiască Duhul Său cel Sfânt. Doamne, curățește-ne de toată întinăciunea trupului și a Duhului. Spală de pe noi povara greșelilor noastre și dăruiește-ne ușurința inimii celei iertate. Îți aducem aminte de smerenia Ta, de dragostea Ta cea nemăsurată, de jertfa Ta cea sfântă și Te rugăm să privești spre noi nu cu ochii justiției, ci cu ochii milei celei fără de margini. Tu ai zis că nu ai venit să chemi pe cei drepți, ci pe cei păcătoși la pocăință. Iată, noi venim la Tine cu toată smerenia noastră, cerându-ți iertare și vindecare. Sfinte cuvioase Doșoftei al Bărlaului, Tu care ai petrecut viața într-o rugăciune și într-o osteneală, Tu care ai iubit Sfânta Scriptură și ai adus-o mai aproape de sufletele credincioșilor, Tu care ai fost un adevărat părinte duhovnicesc,
pentru cei din jurul Tău. Ajută-ne și pe noi să iubim rugăciunea, să iubim cuvântul lui Dumnezeu, să iubim viața cea duhovnicească. Ajută-ne să nu ne lăsăm biruiți de lenea cea duhovnicească, de indiferența față de cele sfințe, de uitarea lui Dumnezeu în zarva zilelor noastre. Trezește în noi dorul după Dumnezeu, dorul după viața cea curată, dorul după mântuire. Da să răspândească această rugăciune și da ajungă ea la inimile tuturor celor ce au nevoie de întărire duhovnicească. Dacă această rugăciune ți-a atins inima, pune un deget mare în sus și scrie în comentarii numele celor pentru care te rogi, ca și ei să fie cuprinși în această rugăciune împreună. Doamne, întărește credința noastră cea slabă. Sunt momente când ne îndoim, sunt momente când nu mai simțim prezența Ta, sunt momente când ne întrebăm dacă rugăciunile noastre ajung la Tine. Dar Tu ai zis că nu vei părăsi pe cel ce Te caută cu toată inima lui. Deci nu ne părăsi, Doamne, ci fii aproape de noi în fiecare clipă, în fiecare zi, în fiecare noapte. Fii prezent la căpătaiul celor bolnavi, fii prezent în inimile celor întristați, fii prezent în familiile cele încercate de suferință, fii prezent în sufletele celor ce se luptă cu ispitele. Sfinte Dosoftei, roagă-te ca Dumnezeu să ne păzească pe toți de tot răul, să ne păzească de ispitele ce pot birui sufletul slab, să ne păzească de căzăturile cele grele, să ne păzească de despărțirea cea veșnică de El. Roagă-te ca Dumnezeu să trimită îngerii Săi păzitori peste fiecare dintre noi, să fim înconjurați de lumina Sa și să fim feriți de tot ce ne poate vătăma trupul și sufletul. Doamne cel atotputernic, ocrotește-ne cu puterea Ta cea dumnezeiască. Pune mâna Ta cea sfântă peste capetele noastre și ale celor dragi nouă. Înconjoară-ne cu lumina Ta și cu mila Ta și nu ne lasă să fim copleșiți de greutăți mai mari decât putem purta. Tu cunoști măsura fiecăruia și știi ce poate fiecare să poarte. Ajută-ne să purtăm cu demnitate și cu credința tot ce vine asupra noastră, știind că Tu ești lângă noi și că nimic nu se întâmplă fără știrea Ta. Sfinte cuvioase Dosoftei, Tu ai cunoscut exilul și suferință, Tu ai trăit departe de pământul Tău drag, în țară străină, dar nu Te-ai despărțit de Dumnezeu. Din orice loc ai stat, rugăciunea Ta s-a înalt către cer și Dumnezeu a auzit-o. Așa și noi, oriunde ne aflăm, oricât de departe am fi de cele sfinte, dorim să ne întoarcem la Dumnezeu și să fim primiți de El cu brațe deschise. Mijlocește pentru noi, Sfinte Dosoftei, ca întoarcerea noastră la Dumnezeu să fie deplină, că El să ne primească și să ne întâmpine cu dragostea sa cea părintească. Doamne, Tu ești Tatăl cel bun, care așteaptă întoarcerea Fiului risipitor. Noi suntem cei ce am rispit darurile Tale și acum venim înapoi la Tine cu inima smerită. Primește-ne, Doamne, nu după cum am meritat, ci după cum ești Tu, bun și milostiv și iubitor de oameni. Refac-ne și reînnoiește-ne prin harul Tău cel sfânt și dăruiește-ne puterea de a merge înainte pe calea mântuirii. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru copiii noștri, pentru cei mici care cresc în această lume și care au nevoie de ocrotire și de îndrumare, pentru tinerii care caută sensul vieții și nu știu încotro să se îndrepte, pentru cei ce au apucat căi greșite și care au nevoie de întoarcere și de vindecare. Roagă-te ca Dumnezeu să fie păzitorul lor, să le lumineze mintea și să le călăuzească pașii, să-i ferească de tot ce îi poate vătăma și să-i aducă la cunoștință adevărului Său. Doamne, binecuvintează copiii noștri, pune mâna Ta cea sfântă peste capetele lor și păzește-i de tot răul. Luminează-le mintea și curățește-le inima, ca să crească întru frica Ta și întru iubirea Ta. Dăruiește-le puterea de a alege binele și curajul de a urma calea cea dreaptă, chiar și atunci când lumea îi atrage în altă direcție. Fii Tu însuți Părintele lor cel ceresc, care nu-i părăsește niciodată și care îi iubește fără măsură. Sfinte Dosoftei, mijlocește pentru bătrâni și pentru cei singuri, pentru cei ce trăiesc singuri și nu au pe nimeni lângă ei, pentru cei ce s-au impuținat la zile și știu că sfârșitul se apropie, pentru cei ce se tem de moarte și au nevoie de mângâiere duhovnicească. Roagă-te ca Dumnezeu să le fie aproape în ultimele zile ale vieții lor, să-i primească în împărăția Sa cea cerească și să le dăruiască odihna cea veșnică. Doamne, fii aproape de cei ce îmbătrânești și de cei singuri. Fii mângâietorul lor
și reazimul lor. Dăruiește-le pace în suflet și liniște în inimă, știind că tu nu-i uiți și că ești mereu aproape. Primește-i pe cei ce își sfârșesc călătoria pământească cu mila ta cea nemărginită și așează-i într-o odihnă și într-o lumină cea veșnică. Dă să unească toți cei ce se roagă în această rugăciune și dă fie rugăciunea lor primită cu blândete și cu milă înaintea lui Dumnezeu. Abonează-te la canal, că împreună să continuăm să înălțăm rugăciuni și să ajungem la tot mai multe inimi care au nevoie de mângâiere și de întărire. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, luminătorule al Moldovei, cărturare sfânt și nevoitor al lui Hristos, iarăși te chemăm și iarăși te rugăm să stai înaintea lui Dumnezeu pentru noi. Nu ne lăsăm de la rugăciune, nu ne lăsăm de la nădejde, căci tu însuți ne-ai arătat prin viața ta că rugăciunea nu rămâne fără rod, că Dumnezeu aude pe cel ce-L caută cu inima deschisă. Întărește-ne în această credință și ajută-ne să nu ne lăsăm biruiți de descurajare. Doamne Iisuse Hristoase, Cel ce ai vindecat pe cei bolnavi și ai dat vedere celor orbi, Cel ce ai ridicat pe cei morți și ai mângâiat pe cei întristați, Tu ești același ieri, azi și în veci. Mila Ta nu se schimbă, dragostea Ta nu se epuizează, puterea Ta nu are margini. Cu toată smerenia noastră, te rugăm să te apleci și astăzi spre suferințele noastre, să auzi glasul nostru cel slab și să răspunzi cu mila Ta cea nemăsurată. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce se luptă cu ispitele cele grele. Nu este om care să nu cunoască ispita, nu este suflet care să nu fi trecut prin încercări grele. Dar tu știi cât de greu este să rămâi drept în mijlocul furtunii, cât de greu este să păstrezi credința când totul se clatină. Mijlocește pentru noi, ca Dumnezeu să ne dea puterea de a rezista ispitelor, să ne întărească voința, să lumineze calea noastră și să nu ne lase să cădem mai jos decât putem ridica. Doamne, fii scutul nostru în fața ispitelor. Fii tăria noastră în clipa slăbiciunii. Nu ne lasă să fim biruiți de ceea ce ne poate îndepărta de Tine, ci ridică-ne cu mâna Ta și așează-ne din nou pe calea cea dreaptă. Îți mulțumim că nu ne judeci după căderi, ci ne aștepți mereu cu dragostea Ta, gata să ne primești ori de câte ori ne întoarcem către Tine. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce suferă din cauza nedreptățirii, pentru cei care au fost nedreptățiți și nu au găsit dreptate pe pământ, pentru cei care poartă în suflet răni adânci din pricina rănilor primite de la semeni, pentru cei care nu pot ierta și sunt legați de rânchiună și de durere. Roagă-te că Dumnezeu să le aducă vindecare adâncă, să dizolve rănile vechi și să le redea libertatea inimii celei iertate și iubitoare. Doamne, vindecă rănile adânci ale sufletelor noastre. Tu cunoști fiecare rană, fiecare durere ascunsă, fiecare lacrămă nevârșată. Tu știi ce poartă fiecare în adâncul inimii sale. Vino cu vindecare și cu mângâiere. Vino cu lumina Ta acolo unde este întuneric. Vino cu căldura Ta acolo unde este răceală. Dăruiește-ne puterea de a ierta, ca să fim și noi iertați, și eliberează-ne de tot ce ne leagă și ne ține departe de bucuria Ta. Da, se întindă această rugăciune până la marginile pământului și dă fie ea un fir de legătură între toți cei ce suferă și Dumnezeu cel milostiv. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, te rugăm să mijlocești și pentru cei ce au adormit întru credința, pentru sufletele celor dragi pe care i-am pierdut și care așteaptă în împărăția lui Dumnezeu, pentru părinții și bunicii noștri care s-au săvârșit din viața aceasta, pentru toți cei pe care i-am iubit și care nu mai sunt cu noi în trup, dar care trăiesc în amintirile noastre și în inimile noastre. Roagă-te că Dumnezeu să le dăruiască odihna veșnică și să-i așeze în lumina feței sale. Doamne, dăruiește odihna veșnică celor ce au adormit întru nădejdea învierii. Primește-i în împărăția Ta cea cerească și așează-i în locașurile pe care le-ai gătit celor ce Te iubesc. Mângaie inimile celor ce îi jelesc și dăruiește-le nădejdea revederii în viața cea veșnică, căci Tu ai zis că cel ce crede în Tine nu va muri în veac și noi credem în cuvântul Tău. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru pacea lumii, pentru popoarele care suferă din pricina războaielor și a conflictelor, pentru cei ce au pierdut casele și familiile în urma războaielor, pentru copiii care cresc în mijlocul violenței și al fricii, pentru cei ce caută pace și nu o găsesc.
Roagă-te ca Dumnezeu să trimită pacea sa în inimile oamenilor și între popoare, ca ură să fie biruită de dragoste și că războiul să cedeze locul reconcilierii. Doamne al păcii, trimite pacea ta în lumea aceasta tulburată. Pune în inimile celor ce conduc popoarele înțelepciunea de a alege calea păcii. Stinge focul urii și al războiului și aprinde în locul lui focul dragostei și al reconcilierii. Căci Tu ai creat omul pentru pace și pentru dragoste, nu pentru ură și pentru distrugere. Ajută-i pe oameni să se regăsească ca frați și să aleagă împreună calea binelui. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru Biserica lui Hristos, pentru păstori și pentru preoți, pentru călugări și pentru călugărițe, pentru toți cei ce slujesc altarul, pentru cei ce predică cuvântul lui Dumnezeu și pentru cei ce se străduiesc să păstreze credința curată. Roagă-te ca Dumnezeu să întărească biserica sa, să o ferească de dezbinări și de rătăciri și să o umple de Duhul Său cel Sfânt. Doamne, întărește Sfânta Ta biserică, păzește-o de tot ce o poate slăbi și dezbină, umple-o de Duhul Tău și de dragostea Ta. Dăruiește păstorilor ei înțelepciune și smerenie, dăruiește credincioșilor ei credința și răbdare și fă din ea un loc de întâlnire cu Tine pentru toți cei ce Te caută. Dă binecuvântarea Ta să se reverse peste toți cei ce susțin această lucrare duhovnicească. Dacă dorești să sprijini canalul în continuarea acestei lucrări și în răspândirea rugăciunii, poți deveni sponsor al canalului, căci prin aceasta se face un bine real, ajutând ca mai multe rugăciuni să ajungă la mai multe inimi. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, încă o dată Te chemăm și încă o dată Te rugăm. Tu care ești viu înaintea lui Dumnezeu, Tu care mijlocești neîncetat pentru cei ce Te cinstesc, Tu care ai iubit pe om cu toată căldura inimii Tale, nu ne uită pe noi, cei ce Te chemăm cu credință. Du rugăciunea noastră la tronul lui Dumnezeu cel atotputernic și mijlocește pentru noi cu toată stăruința Ta. Doamne, auzi rugăciunile Sfântului Tău Dosoftei pentru noi, auzi stăruința Lui și răspu ende după cum știi Tu mai bine. Nu după voile noastre cele adeseori neînțelepe, ci după voia Ta cea sfântă și după înțelepciunea Ta cea nemărginită. Căci Tu știi ce avem nevoie mai bine decât știm noi înșine și Tu vrei binele nostru mai mult decât îl vrem noi. Sfinte Dosoftei, mijlocește pentru cei neputincioși, pentru cei ce nu au putere să se roage singuri, pentru cei ce sunt atât de slăbiți de boală sau de suferință, încât nu mai pot ridica glasul către Dumnezeu, pentru cei ce au uitat cum să se roage, pentru cei ce nu au mai făcut-o de multă vreme. Roagă-te în locul lor și împreună cu ei, ca Dumnezeu să-i atingă cu mila sa și să le redea puterea și dorul de rugăciune. Doamne, fii aproape de cei ce nu pot veni singuri la Tine. Aplecă-te Tu însuți spre ei cu dragostea Ta și ridică-i cu mâna Ta. Nu aștepta ca ei să fie vrednici sau puternici, ci vino Tu la ei cu mila Ta, așa cum ai venit la cei bolnavi și la cei pierduți în timpul vieții Tale pe pământ. Căci Tu nu ai venit să servești pe cei puternici, ci să ridici pe cei căzuți. Da această rugăciune să fie un lanț de dragoste și de nădejde, care să unească inimile tuturor celor ce o rostesc sau o ascultă. Scrie în comentarii numele celor pentru care te rogi, ca și rugăciunea ta să fie împărtășită și să crească. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce sunt în primejdie, pentru cei ce călătoresc pe mare sau pe uscat, pentru cei ce se află în locuri periculoase, pentru cei ce lucrează în condiții de risc. Roagă-te ca Dumnezeu să-i păzească și să-i întoarcă acasă în siguranță. Roagă-te ca îngerii săi să fie păzitorii lor și ca mâna sa să fie întinsă asupra lor în orice clipă. Doamne, păzește-i pe cei aflați în primejdie, fii scutul lor și sprijinul lor. Trimite îngerii tăi să-i înconjoare și să-i ferească de orice rău. Adu-i acasă în siguranță, ca cei dragi să se poată bucura de ei și să-ți aducă mulțumire pentru ocrotirea ta. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, roagă-te și pentru cei ce se află în întristare adâncă, pentru cei ce au pierdut bucuria vieții și nu mai știu să se bucure, pentru cei ce sunt întunecați în suflet și nu mai văd frumusețea lumii, pentru cei ce duc în ei o tristețe veche și grea, pe care nu știu de unde vine. Roagă-te ca Dumnezeu să le trimită lumina sa, să le mângaie sufletul și să le redea bucuria cea duhovnicească. Doamne, Tu ești izvorul bucuriei celei adevărate.
Trimite bucuria ta peste cei întristați, nu bucuria cea trecătoare a lumii, ci bucuria cea adâncă și stătornică a inimii care te cunoaște pe tine. Vindecă tristețea cea adâncă și dăruiește în locul ei pacea și lumina ta. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce sunt departe de casă, pentru cei ce trăiesc în țări străine, departe de familie și de tot ce le este drag, pentru cei ce duc dorul casei și al celor iubiți, pentru cei ce se simt străini și singuri într-o lume necunoscută. Roagă-te ca Dumnezeu să fie aproape de ei și să le fie casa și familia cea adevărată, oriunde s-ar afla. Doamne, fii aproape de cei ce sunt departe de casă, fii mângâietorul lor și reazimul lor în țară străină. Dăruiește-le puterea de a merge înainte cu nădejde și cu credință, știind că Tu ești cu ei oriunde se duc și că nicio depărtare nu îi poate separa de dragostea Ta. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce caută lucru și nu îl găsesc, pentru cei ce se află în sărăcie și nu știu cum să-și hrănească familia, pentru cei ce sunt copleșiți de datorii și de griji materiale. Roagă-te ca Dumnezeu să le deschidă căi și să le dăruiască cele necesare trăiului, căci El hrănește pasările cerului și împodobește florile câmpului și cu atât mai mult va purta de grijă celor ce îl iubesc și îl cinstesc. Doamne, Tu ești providentul nostru și Tatăl nostru. Tu știi toate nevoile noastre, Tu știi toate lipsurile noastre. Dăruiește-ne cele necesare trupului și sufletului și nu ne lasă să fim copleșiți de grijă zilei de mâine. Întărește-ne încrederea în Tine și ajută-ne să căutăm mai întâi împărăția Ta, știind că toate celelalte se vor adăuga nouă. Da să reverse binecuvântarea lui Dumnezeu peste toți cei ce ridică această rugăciune și dă fie ea primită cu milă și cu dragoste înaintea tronului celui preasfânt. Sfinte cuvioase Doșoftei al Bărlaului, Tu care ai lăsat moștenire de credință și de cultura poporului Tău, Tu care ai iubit limba și sufletul românesc, Tu care ai slujit lui Dumnezeu și oamenilor cu toată ființa Ta. Fii mijlocitor pentru noi toți în această zi și în toate zilele vieții noastre. Nu te uita de la noi, ci fii mereu prezent prin rugăciunile Tale înaintea lui Dumnezeu. Doamne Iisuse Hristoase, Cel ce ești același ieri, azi și în veci, fii cu noi în toate zilele vieții noastre. Fii cu noi dimineața când ne trezim și seara când adormim. Fii cu noi în bucurie și în tristețe, în sănătate și în boală, în abundență și în lipsă. Nu ne părăsi niciodată, căci fără Tine nu putem face nimic. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce au suferit pierderi mari în viața lor, pentru cei care au pierdut sănătatea, pentru cei care au pierdut bogăția, pentru cei care au pierdut demnitatea în ochii oamenilor. Roagă-te ca Dumnezeu să fie mângâietorul lor și să le arate că în El pot găsi tot ce au pierdut și mai mult decât atât. Doamne, Tu ești bogăție pentru cei săraci, sănătate pentru cei bolnavi, demnitate pentru cei umiliți. Tu ești tot ceea ce are nevoie sufletul omenesc. Dăruiește-te pe Tine însuți celor ce Te caută, căci acela care Te are pe Tine are totul și acela care Te-a pierdut pe Tine nu are nimic cu adevărat. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce slujesc în spitale și în instituții de îngrijire, pentru medici și pentru asistenți, pentru cei ce veghea la căpătăiul bolnavilor și care își dăruiesc puterea și sănătatea lor pentru a-i ajuta pe alții. Roagă-te ca Dumnezeu să-i întărească și să le dăruiască înțelepciune, răbdare și milă, ca lucrarea lor să fie binecuvântată și să aducă vindecare și mângâiere. Doamne, binecuvintează pe cei ce lucrează în slujba bolnavilor. Dăruiește-le înțelepciune și mână îndemânatică, dăruiește-le inima plină de milă și de răbdare. Fii Tu însuți doctorul cel ceresc, care lucrează prin mâinile lor și care aduce vindecare acolo unde știința umană își are limitele ei. Sfinte cuvioase Doșoftei al Bărlaului, încă o dată Te chemăm și încă o dată Te rugăm și încă o dată nădăjduim în mijlocirea Ta. Du la Dumnezeu toate rugăciunile noastre, toate nădejdile noastre, toate dorințele noastre cele bune. Mijlocește pentru noi cu toată căldura inimii Tale și cu toată stăruința rugăciunii Tale și Dumnezeu, Cel ce Te-a slăvit pe Tine în cer și pe pământ, să reverse prin Tine milă să peste noi toți. Doamne, dăruiește-ne credința cea tare, nădejdea cea vie, dragostea cea adevărată.
Dăruiește-ne smerenia de a te căuta și bucuria de a te găsi. Dăruiește-ne puterea de a merge pe calea ta chiar și când este grea și mângâierea ta când ne simțim slabi și obosiți. Căci tu ești tăria noastră și cântarea noastră și tu ai fost mântuirea noastră. Da această rugăciune să aducă rod bun în inimile tuturor celor ce o rostesc. Da să înmulțească cei ce se roagă și dă să înmulțească mila lui Dumnezeu peste toți. Și dacă această rugăciune ți-a adus mângâiere și întărire, pune un deget mare în sus și abonează-te la canal, ca împreună să continuăm această lucrare de rugăciune și să ajungem la tot mai mulți. Sfinte Dosoftei, roagă-te ca Dumnezeu să reverse pacea să peste toate inimile. Pacea care trece orice minte, pacea care nu depinde de împrejurări, pacea care vine din cunoașterea lui Dumnezeu și din încrederea în El. Această pace o dorim pentru noi și pentru toți cei dragi nouă și te rugăm să mijlocești pentru ea cu toată stăruința ta. Doamne al păcii și al dragostei, dăruiește-ne pacea ta, nu așa cum dă lumea, ci așa cum dai tu. Pacea cea adâncă a sufletului care se odihnește în tine, pacea care ne ține calmi în mijlocul furtunii și încredincioși în mijlocul îndoielii. Această pace este cel mai mare dar pe care ni l-ai putea da și noi ți-o cerem cu toată smerenia și cu toată nădejdea noastră. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, slăvit de Dumnezeu și iubit de oameni, stai înaintea lui Dumnezeu pentru noi și mijlocește fără încetare. Fii glasul nostru când glasul nostru este slab, fii rugăciunea noastră când rugăciunea noastră este săracă, fii nădejdea noastră când nădejdea noastră se clatină. Și Dumnezeu, izvorul la toată bunătatea și a toată milă, să ne păzească și să ne ocrotească prin rugăciunile tale, acum și în toate zilele vieții noastre, în timp și în veșnicie. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu cel viu, Cel ce ești izvorul milei și al dragostei celei nemărginite, Cel ce ai venit în lume ca să mântuiești pe cei pierduți și să vindeci pe cei bolnavi, Cel ce ai arătat prin viața ta pe pământ cât de mult iubești pe fiecare om în parte, auzi și acum rugăciunea noastră, cea smerită și nevrednică. Tu care cunoști adâncurile inimilor noastre, Tu care știi fiecare gând al minții noastre și fiecare mișcare a sufletului nostru, nu ne judecă după slăbiciunile noastre, ci miluiește-ne după nemărginită ta bunătate. Noi venim la Tine nu cu vrednicii proprii, nu cu fapte mari și strălucite, ci cu mâinile goale și cu inima deschisă, cerându-ți ceea ce numai Tu poți da. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, nevoitor neobosit al lui Hristos, slujitor credincios al Sfinței Ortodoxii, încă o dată te chemăm și încă o dată te rugăm să fii mijlocitorul nostru înaintea lui Dumnezeu, celui atotputernic. Tu ai petrecut viața ta în rugăciune și în osteneală pentru Biserica lui Hristos, tu ai iubit pe oameni cu dragoste adevărată și te-ai rugat pentru ei cu toată căldura inimii tale. Acum, din locașurile cele cerești unde ești așezat lângă tronul lui Dumnezeu, nu uită pe cei ce te cinstesc și te cheamă cu credință. Du rugăciunile noastre înaintea lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi cu toată stăruința ta. Doamne, privește cu milă spre robii tăi care se roagă în această clipă. Privește spre suferințele lor, spre rănile lor, spre lacrimile lor. Nu este om care să nu aibă nevoie de mila ta, nu este suflet care să nu aibă nevoie de ajutorul tău. Toți suntem slabi, toți suntem neputincioși fără tine, toți avem nevoie de mâna ta cea puternică și de dragostea ta cea nemărginită. Nu ne lasă singuri în mijlocul încercărilor vieții, ci fii prezent în fiecare clipă a existenței noastre, ca o lumină ce nu se stinge și ca o căldură ce nu se răcește. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce poartă în suflet dureri vechi și grele. Sunt mulți oameni care duc în ei răni din copilărie, dureri pe care le-au primit când erau mici și nevinovați și care i-au însoțit toată viața. Aceste răni ascunse le-au modelat felul de a fi, le-au îngreunat relațiile cu ceilalți, le-au întunericat bucuria vieții. Roagă-te ca Dumnezeu să vină cu vindecare adâncă în aceste locuri ascunse ale sufletului, să lumineze întunericul vechi și să aducă pace acolo unde a stăruit durerea ani de zile. Doamne, vindecătorul sufletelor și al trupurilor, coboară cu lumina ta în adâncurile cele mai întunecate ale sufletelor noastre. Acolo unde sunt răni vechi pe care le-am ascuns,
și de noi înșine, acolo unde sunt dureri pe care nu le-am mărturisit nimănui, acolo unde sunt frici ce ne-au însoțit de multă vreme, vino cu vindecare și cu pace. Tu poți vindeca ceea ce omul nu poate vindeca, tu poți lumina ceea ce mintea omenească nu poate pătrunde. Te rugăm, Doamne, să lucrezi adânc în sufletele noastre și să ne faci cu adevărat liberi și vindecați. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce trec prin încercări grele de familie, pentru cei ai căror copii au luat drumuri pe care părinții nu și le-ar fi dorit, pentru părinții care își văd copiii suferind și nu pot face nimic, pentru cei care au trecut prin despărțiri dureroase și care poartă în suflet durerea ruperii legăturilor ce păreau veșnice. Roagă-te că Dumnezeu să fie prezent în aceste familii și să aducă vindecare, reconciliere și dragoste acolo unde acum este durere și răceală. Doamne, Tu ai așezat familia ca o icoană a iubirii Tale pentru noi. Tu ai vrut ca familia să fie un loc de căldură, de siguranță, de dragoste și de susținere reciprocă. Privește cu milă spre familiile noastre cele rănite și dezbinate. Acolo unde sunt soții care nu mai știu să se iubească, trimite Tu dragostea Ta să o reaprinzi. Acolo unde sunt părinți și copii ce nu se mai înțeleg, trimite Tu înțelepciunea Ta să restabilească comunicarea și legătura. Acolo unde sunt frici și neîncrederi, trimite Tu curajul și încrederea Ta. Fă din familiile noastre adevărate comunități de dragoste și de credință, în care Tu să fii centrul și temelia. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, roagă-te pentru cei ce slujesc în învățământ, pentru profesori și pentru educatori, pentru toți cei ce se ocupă de formarea tinerelor generații. Roagă-te ca Dumnezeu să le dăruiască înțelepciune, răbdare și dragoste pentru cei pe care îi îndrumă. Roagă-te ca ei să fie nu numai transmitători de cunoștințe, ci și modele de viață curată și de caracter ales, ca prin ei să se formeze generații noi de oameni buni și credincioși. Doamne, binecuvintează lucrarea celor ce se dedică învățământului. Dăruiește-le înțelepciunea de a ști cum să ajungă la sufletele tinerilor. Dăruiește-le răbdarea de a nu se descuraja când lucrarea este grea. Dăruiește-le dragostea de a vedea în fiecare tânăr un om de valoare care merită cel mai bun efort al lor. Și binecuvintează pe tinerii care învață, ca să primească cu inima deschisă ceea ce li se dăruiește și să crească în înțelepciune și în caracter. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce sunt încercați de boala minții, pentru cei ce suferă de tulburări ale gândirii și ale simțirii, pentru cei ce trăiesc în lumi lăuntrice pe care nu le pot controla, pentru cei ale căror minți sunt obosiție și rănite de stres, de traume, de suferințe acumulate. Roagă-te ca Dumnezeu să aducă vindecare și echilibru în aceste minți și în aceste suflete, să le redea claritatea și pacea, să le dăruiască puterea de a trăi cu demnitate și cu bucurie. Doamne, Tu ai creat mintea omenească ca pe o capodoperă a înțelepciunii Tale. Când această minte suferă, când este tulburată sau întunecată, când nu mai funcționează așa cum ai creat-o Tu să funcționeze, îți cerem să intervii cu puterea Ta vindecătoare. Tu poți face ceea ce nicio medicină nu poate face în întregime, Tu poți restaura ceea ce pare iremediabil stricat, Tu poți aduce lumina acolo unde este întunericul cel mai dens. Te rugăm să dai vindecare și pace celor ce suferă în mintea și în sufletul lor. Sfinte Dosoftei, mijlocește pentru cei ce poartă povara vinovăției și a rușinii, pentru cei ce au făcut lucruri de care le este rușine și pe care nu le pot șterge din memorie, pentru cei ce se osândesc pe ei înșiși fără milă și care nu pot crede că pot fi iertați, pentru cei ce trăiesc sub povara greșelilor trecute și care nu pot merge înainte din pricina lor. Roagă-te ca Dumnezeu să le reverse harul iertării Sale, să-i elibereze de sub povara vinovăției și să-i ajute să primească cu adevărat iertarea pe care El o oferă cu toată inima. Doamne, Tu ai zis că oricât de mari ar fi păcatele noastre, mila Ta este mai mare. Tu ai arătat prin viața Ta pe pământ că nu dai înapoi de la nimeni, că primești pe toți cei ce vin la Tine cu pocăință. Dăruiește celor ce sunt apăsați de vinovăție și de rușine puterea de a crede în iertarea Ta, puterea de a o primi cu adevărat și de a merge înainte eliberați de sub povara trecutului. Tu nu vrei să trăiască oamenii în robia vinovăției, ci în libertatea iertării și a harului Tău.
Da această rugăciune să ajungă până la inimile cele mai îndepărtate și mai întunecate și dă fie ea o rază de lumină și de nădejde pentru fiecare suflet ce o aude. Da să unească toți cei ce o rostesc într-o singură rugăciune puternică, ce se înalză către Dumnezeu ca un parfum plăcut. Sfinte cuvioase dosoftei al Bărlaului, tu care ai cunoscut exilul și strămutarea, tu care ai trăit departe de țara ta drag, dar nu te-ai despărțit de Dumnezeu, tu care ai găsit în rugăciune și în credință puterea de a supraviețui și de a rămâne credincios în cele mai grele împrejurări, roagă-te pentru toți cei ce trăiesc astăzi în exil sau în strămutare, pentru toți cei ce au părăsit țara lor din pricina războiului sau a persecuției sau a sărăciei, pentru toți cei ce trăiesc departe de rădăcinile lor și care duc dorul pământului natal. Roagă-te ca Dumnezeu să fie aproape de ei și să le fie patrie și casa și familie oriunde s-ar afla. Doamne, Tu ești casa cea adevărată a fiecărui suflet omenesc. Oriunde ar fi omul pe pământ, în Tine își găsește locul său de odihnă și de siguranță. Fii Tu aproape de toți cei ce sunt strămutați și exilați, fii mângâietorul lor în țară străină, dăruiește-le puterea de a se integra și de a-și găsi un loc nou și nu-i lasă să se piardă în singurătate și în disperare. Sfinte dosoftei, roagă-te pentru cei ce sunt în închișori și în locuri de detenție, pentru cei ce au greșit și care își poartă acum pedeapsă, pentru cei ce suferă privați de libertate și care au nevoie de milă și de mângâiere. Roagă-te ca Dumnezeu să fie prezent cu ei în locurile în care se află, să le vorbească inimii, să le trezească pocăința adevărată și să le dăruiască puterea de a se schimba și de a merge pe o cale mai bună. Doamne, Tu ești prezent în orice loc, inclusiv în locurile în care oamenii își ispășesc pedepsele. Nu te îndepărta de cei ce sunt acolo, ci apropie-te de ei cu mila Ta. Trezește în inimile lor pocăința adevărată și dorința de schimbare. Dăruiește-le puterea de a se ridica din cădere și de a merge pe o cale nouă, o cale a binelui și a adevărului. Și dăruiește celor ce lucrează în aceste instituții înțelepciunea și milă de a trata cu demnitate și cu umanitate pe cei aflați în grija lor. Sfinte dosoftei, mijlocește și pentru cei ce nu au credința încă, pentru cei ce nu Te cunosc pe Dumnezeu sau nu au încă o relație cu El, nu cu o sândire sau cu judecată, ci cu dragoste și cu rugăciune, mijlocește pentru ei, ca Dumnezeu să le trimită lumina Sa în inimile lor și să le dea ocazia de a-L cunoaște în felul care este potrivit pentru ei. Căci Dumnezeu îi iubește pe toți, fără excepție, și nu vrea pierderea nimănui. Doamne, Tu iubești pe tot omul creat după chipul Tău. Tu nu ai favoriți și nu elimini pe nimeni din mila Ta. Dăruiește tuturor oamenilor ocazia de a Te cunoaște în felul și în momentul care este potrivit pentru fiecare. Și pentru cei ce nu Te cunosc încă, fii aproape de ei pe căi pe care numai Tu le știi și atrage-i la Tine cu dragostea Ta cea nemărginită. Sfinte dosoftei, roagă-te pentru cei ce suferă de boli cronice, boli pe care le poartă an după an, fără să știe dacă vor fi vreodată vindecați. Pentru cei ce au învățat să trăiască cu durerea ca pe o tovărașă de fiecare zi. Pentru cei ce au obosit să mai spere la vindecare, dar care încă mai vin la Dumnezeu cu nădejde. Roagă-te ca Dumnezeu să le dăruiască ori vindecare, ori puterea de a purta boala cu credința și cu pace, și să le arate ca și în suferință poate fi prezentă și iubirea Sa. Doamne, Tu ești cu cei bolnavi în fiecare clipă a bolii lor. Tu nu Te îndepărtezi de ei atunci când suferințele devin mai mari. Fii mângâietorul celor ce poartă boli cronice, fii puterea lor în zilele de slăbiciune, fii nădejdea lor când speranța se diminuează și dăruiește-le după voia Ta ori vindecare trupească, ori puterea de a purta suferința cu demnitate și cu credință, că Tu ești cu ei. Da să înmulțească rugăciunile celor ce se roagă împreună și dă fie unirea lor în rugăciune o mărturie a dragostei lui Dumnezeu pentru lume. Și dacă această rugăciune ți-a fost de folos, nu uita să te abonezi la canal și să scrii în comentarii, căci prin această rugăciune se răspândește și mai departe și ajunge la tot mai mulți. Sfinte cuvioase dosoftei al Bărlaului, luminătorule al Moldovei, apărătorule al credinței ortodoxe, cărturare sfânt și nevoitor al lui Hristos, nu înceta să te rogi pentru noi.
Zi și noapte ridică rugăciunea ta pentru toți cei ce te cheamă, pentru toți cei ce se află în suferință, pentru toți cei ce au nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Tu ești aproape de Dumnezeu, tu ești în lumina Lui, tu îl vezi față către față. Mijlocește cu toată puterea rugăciunii tale ca mila Lui să se reverse peste noi toți. Doamne Iisuse Hristoase, începătorul și desăvârșitorul credinței noastre, Tu care ai murit pentru noi și ai înviat, Tu care ne-ai dăruit viața cea veșnică prin jertfa Ta, îți mulțumim pentru toate binefacerile pe care ni le-ai arătat, pentru toate momentele în care ai fost cu noi și nu am știut, pentru toate încercările pe care le-ai îngăduit și prin care am crescut, pentru toate suferințele care ne-au adus mai aproape de Tine. Îți mulțumim că ești un Dumnezeu care nu abandonează și care nu uită, un Dumnezeu care iubește fără măsură și care iartă fără limită. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce se află în pragul morții, pentru cei ce știu că zilele lor pe pământ se sfârșesc, pentru cei ce se tem de trecerea din această viață în cea viitoare, pentru cei ce și-au rămas buni de la cei dragi și care au nevoie de pace și de mângâiere în aceste clipe. Roagă-te ca Dumnezeu să fie prezent la căpătaiul lor, să le dăruiască pace și liniște sufletească și să-i primească în brațe cu dragostea sa părintească. Doamne, fii prezent la căpătaiul celor ce se află în pragul morții. Dăruiește-le pacea Ta în aceste clipe. Dă-le să simtă prezența Ta și dragostea Ta și primește-i cu mila Ta atunci când își încheie călătoria pământească. Nu le judecă slăbiciunile și neputințele, ci privește cu iubire spre sufletele lor pe care le-ai creat după chipul Tău și pe care le-ai răscumpărat cu sângele Tău cel scump. Sfinte Doșoftei, mijlocește pentru cei ce jelesc, pentru cei ce au pierdut pe cineva drag recent și care sunt copleșiți de durerea despărțirii, pentru cei ce nu pot dormi noaptea de dorul celui plecat, pentru cei ce se simt pierduți fără persoana iubită care nu mai este. Roagă-te ca Dumnezeu să fie mângâietorul lor, să le dăruiască pacea și să le întărească nădejdea în învierea cea de obste și în revederea celor dragi în împărăția cerurilor. Doamne, mângâie pe cei ce jelesc. Fii Tu însuți prezența cea consolătoare în vidul lăsat de plecarea celor dragi. Dăruiește-le nădejdea vieții celei veșnice, dăruiește-le credința că moartea nu este sfârșitul, ci o trecere, o schimbare a formei existenței, și că cei plecați trăiesc în Tine și că îi vom revedea în ziua cea mare a învierii. Această nădejde să le fie mângâiere și putere în zilele de jale. Sfinte cuvioase Doșoftei al Bărlaului, roagă-te pentru țara noastră și pentru poporul nostru, pentru cei ce conduc și pentru cei conduși, pentru cei ce fac legi și pentru cei ce le respectă, pentru cei ce muncesc și pentru cei ce nu au de lucru, pentru cei săraci și pentru cei bogați, pentru toți fiii acestui neam. Roagă-te ca Dumnezeu să binecuvinteze această țară, să o păzească de rele, să o îndrume pe calea cea dreaptă a binelui și a prosperității, a credinței și a dreptății. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce trec prin crize economice și financiare, pentru cei ce și-au pierdut afacerile sau locurile de muncă, pentru cei ce se luptă cu datorii și cu presiuni financiare uriașe. Pentru cei ce nu știu cum vor plăti facturile lunii următoare, roagă-te că Dumnezeu să le trimită ajutor la momentul potrivit, să deschidă cai acolo unde nu par a fi cai și să-i ferească de disperare și de decizii nesăbuite luate sub presiunea nevoii. Doamne, Tu ești providentul nostru și cunoști fiecare nevoie a noastră. Tu ai hrănit pe israeliți în desert cu mâna din cer și ai înmulțit pâinile și peștii pentru mulțimile flămânde. Tu poți și astăzi să împlinești nevoile celor ce trec prin dificultăți economice. Dăruiește-le celor în nevoie cele necesare trăiului. Deschide-le căi noi și posibilități noi și ferește-i de disperare și de decizii greșite. Și ajută-ne pe toți să fim generoși unii cu alții, să împărțim ce avem cu cei ce nu au, căci aceasta este voia Ta pentru noi. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, roagă-te pentru cei ce slujesc în misiunile de ajutorare a săracilor, pentru toți cei ce împart mâncare celor flămânzi, pentru cei ce îngrijesc pe fără adăpost, pentru cei ce se dedică ajutorării celor mai vulnerabili din societate. Roagă-te ca Dumnezeu să-i întărească și să le înmulțească resursele, ca lucrarea lor de iubire să poată ajunge la tot mai mulți. Doamne, binecuvintează pe cei ce slujesc pe cei săraci
și neajutorați. Ei sunt mâinile tale în această lume, ei sunt purtătorii iubirii tale către cei mai vulnerabili. Înmulțește resursele lor ca pâinea și peștii, dăruiește-le energia și entuziasmul de a continua chiar și când lucrarea este grea și răsplătește-le dragostea și jertfa cu bucuria ta și cu binecuvântarea ta. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce suferă de singurătate la bătrânete, pentru bătrânii ale căror familii sunt departe sau care nu mai au pe nimeni, pentru cei ce trăiesc izolați, fără vizite, fără conversații, fără căldură prezenței umane. Roagă-te ca Dumnezeu să fie El însuși prezenta lor, să le vorbească inimii, să le trimită oameni buni care să le fie aproape și să-i ajute să simtă că viața lor are încă valoare și sens. Doamne, nu-i uita pe bătrâni și pe cei singuri. Ei au trăit vieți întregi de muncă și de dăruire și acum, la sfârșitul drumului, se află singuri și uitați. Fii tu aproape de ei, vorbește-le inimii și dăruiește-le pacea și bucuria prezenței tale și trezește în noi conștiința responsabilității față de bătrâni ca să-i vizităm și să-i îngrijim și să le arătăm că nu sunt uitați și că sunt iubiți. Da se înmulțească rugăciunile celor ce se roagă împreună în această clipă și dă fie unirea lor în rugăciune o binecuvântare pentru ei și pentru toți cei pentru care se roagă. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, luminătorul Moldovei și al ortodoxiei românești, mijlocitorul credincios înaintea lui Dumnezeu pentru toți cei ce te cheamă, fie că rugăciunile tale să nu înceteze niciodată pentru noi. Fie că glasul tău să se înalze neconțenit înaintea tronului celui preasfânt, purtând cu el toate rugăciunile, toate nevoile, toate suferințele și toate nădejdile noastre. Și Dumnezeu cel milostiv și iubitorule de oameni, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh, să reverse peste noi toți milă și harul său cel sfânt, vindecând, mângăind, întărind și sfințind, acum și în toată vremea și în vecii vecilor. Doamne Iisuse Hristoase, îți mulțumim că ești un Dumnezeu care ascultă, un Dumnezeu care răspunde, un Dumnezeu care nu abandonează. Îți mulțumim pentru fiecare rugăciune la care ai răspuns în trecutul nostru, îți mulțumim pentru fiecare moment în care ai fost cu noi și nu am știut, îți mulțumim pentru răbdarea ta cu noi, în ciuda tuturor slăbiciunilor și greșelilor noastre. Slăvit să fii, Doamne, pentru nemărginita ta dragoste, pentru nemărginita ta milă, pentru nemărginita ta bunătate. Slăvit să fii acum și în veci, și rugăciunile tuturor sfinților tăi să se ridice înaintea ta ca un parfum plăcut, aducând cu ele nevoile tuturor oamenilor și primind în schimb milă și harul tău cel sfânt. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, cel ce ai împodobit Biserica lui Hristos cu viața ta cea sfântă și cu ostenelele tale cele neobositoare, cel ce ai iubit înțelepciunea și ai căutat-o cu toată ființa ta, cel ce ai petrecut nopțile în rugăciune și zilele în lucrare pentru gloria lui Dumnezeu și pentru binele oamenilor, încă o dată îți îndreptăm glasul nostru, cel slab, și rugăciunea noastră, cea nevrednică. Tu știi cât suntem de neputincioși, Tu știi cât de mult avem nevoie de ajutorul lui Dumnezeu în fiecare zi a vieții noastre. Mijlocește pentru noi, cu toată căldura inimii tale, du rugăciunile noastre înaintea tronului celui preasfânt și nu înceta să te rogi pentru noi până ce mila lui Dumnezeu se va revărca peste noi toți. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu cel viu, Cel ce ai venit în lume nu ca să o sândești lumea, ci ca să se mântuiască lumea prin tine, Cel ce ai deschis brațele tale pe cruce pentru a cuprinde întreaga omenire în dragostea ta, Cel ce ai înviat din morți, dăruindu-ne nădejdea învierii noastre, privește spre noi cu ochii milei tale și auzi glasul nostru cel slab. Nu suntem vrednici să venim înaintea ta, nu avem fapte mari cu care să ne lăudăm, nu avem argumente cu care să-ți cerem mila ta, ci venim la tine așa cum suntem, cu toată sărăcăția noastră duhovnicească, cu toată neputința noastră, cu toată nevoia noastră de tine. Și tu, cel ce nu respingi pe nimeni care vine la tine cu inima deschisă, primește-ne și miluiește-ne după marea ta bunătate. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru toți cei ce slujesc în azile și în case de bătrâni, pentru cei ce se dedică îngrijirii vârstnicilor zi și noapte, pentru cei ce le oferă căldură și demnitate în ultimii ani ai vieții lor.
Roagă-te că Dumnezeu să le dăruiască răbdare și dragoste, să le reînnoiască energia când obosesc, să le dăruiască bucuria de a sluji și conștiința că lucrarea lor este sfântă și plăcută lui Dumnezeu. Roagă-te și pentru bătrâni înșiși, ca să simtă prezența lui Dumnezeu și dragostea celor din jur, ca zilele lor de bătrânete să fie pline de pace și de demnitate. Doamne, binecuvintează pe toți cei ce slujesc pe bătrâni. Această lucrare a lor este o lucrare de dragoste și de demnitate umană. Ei văd în fiecare bătrân o ființă creată după chipul Tău și tratată cu respectul cuvenit acestui chip. Răsplătește-i pentru dragostea și pentru jertfa lor, dăruiește-le putere și bucurie în lucrarea lor și fă ca bătrâneții lor să fie înconjurați de căldură și de grijă pe care au arătat-o altora. Sfinte cuvioase doșoftei al bărlaului, roagă-te pentru cei ce trec prin proceduri medicale dificile, pentru cei ce vor fi operați în curând și care se tem, pentru cei ce trec prin tratamente lungi și obositoare, pentru cei ce trebuie să ia decizii medicale grele. Roagă-te că Dumnezeu să fie prezent în salile de operație și în secțiile de tratament, să lucreze prin mâinile medicilor și să aducă vindecare și refacere trupească celor ce au nevoie. Doamne, fii prezent în salile de operație și în secțiile de terapie. Tu ești doctorul cel ceresc care lucrezi prin mâinile medicilor și prin știința lor. Binecuvintează mâinile celor ce operează, dăruiește-le precizie și înțelepciune și lucrează Tu însuți vindecare în trupurile celor ce trec prin aceste proceduri. Dăruiește celor ce se tem pacea, care trece orice minte, și înlocuiește frica lor cu încrederea în Tine și în cei ce îi îngrijesc. Sfinte dosoftei, mijlocește pentru cei ce suferă din cauza pierderii unui loc de muncă, pentru cei ce și-au pierdut slujba și care nu știu cum vor face față în continuare, pentru cei ce au investit ani de viață într-o carieră și care s-au văzut brusc fără ea, pentru cei ce simt că identitatea lor a fost zguduită odată cu pierderea muncii lor. Roagă-te ca Dumnezeu să le deschidă noi căi, să le dăruiască curajul de a începe din nou și să le arate că valoarea lor nu este definită de slujbă pe care o au. Doamne, fii aproape de cei ce au pierdut locul de muncă. Tu știi cât de mult înseamnă munca pentru om, cât de mult este legată de demnitatea și de sensul său. Dăruiește-le celor în această situație pacea de a nu dispera, curajul de a căuta noi oportunități și înțelepciunea de a discerne care sunt pașii următori. Și deschide-le căi noi pe care încă nu le văd, căci la Tine nu există situații fără ieșire. Sfinte dosoftei, roagă-te pentru cei ce se luptă cu perfecționismul și cu standardele imposibile pe care și le impun, pentru cei ce nu se pot bucura de nimic, pentru că nimic nu este suficient de bun în ochii lor, pentru cei ce se epuizează încercând să atingă standarde imposibil de atins. Roagă-te ca Dumnezeu să-i elibereze de sub această povară, să-i ajute să se accepte cu limitele lor, să se bucure de lucruri chiar și când nu sunt perfecte și să găsească odihnă în dragostea lui Dumnezeu care îi acceptă așa cum sunt. Doamne, eliberează-i pe cei ce trăiesc sub tirania perfecționismului. Tu nu ceri perfecțiune, ci credința și dragoste și efort sincer. Ajută-i pe cei ce se torturează cu standarde imposibil de atins să înțeleagă că Tu îi iubești așa cum sunt, cu limitele și cu imperfecțiunile lor, și că în ochii Tăi ei sunt deja valoroși și iubiți. Dăruiește-le libertatea de a fi imperfecți și totuși iubiți, de a încerca și a gre și totuși a fi acceptați. Sfinte cuvioase dosoftei al bărlaului, roagă-te pentru cei ce trec prin pierderea sănătății lor, pentru cei care au trăit sănătoși toată viața și care se confruntă acum cu o boală serioasă pentru prima dată, pentru cei ce trebuie să învețe să trăiască cu o nouă realitate trupească, pentru cei ce sunt speriați de ceea ce le-a adus boala și de ceea ce le poate aduce în viitor. Roagă-te ca Dumnezeu să le dăruiască curajul și puterea de a face față noii realități și să fie El însuși mângâietorul și susținerea lor în această tranziție dificilă. Doamne, fii aproape de cei ce trec prin socul pierderii sănătății. Tu cunoști cât de greu este să accepți că trupul tău nu mai este ce a fost, că nu mai poți face ce făceai înainte, că viața ta s-a schimbat în moduri pe care nu le-ai ales.
Fii tu mângâietorul lor în această schimbare, dăruiește-le curajul de a se adapta și înțelepciunea de a descoperi noi moduri de a trăi o viață împlinită și cu sens. Și arată-le ca și în această nouă realitate ești prezent și că dragostea ta pentru ei nu s-a schimbat cu nimic. Da se unească toți cei ce se roagă împreună în această rugăciune și da fie unirea lor un semn al prezenței lui Dumnezeu în mijlocul lor. Și dacă această rugăciune ți-a atins inima, nu uita să scrii în comentarii numele celor pentru care te rogi și să pui un deget mare în sus, căci prin aceasta ajuți această rugăciune să ajungă la mai mulți. Sfinte Doșoftei, mijlocește pentru cei ce sunt în conflict cu cei apropiați, pentru frați și surori care s-au certat și nu și-au mai vorbit de ani de zile, pentru prieteni care s-au îndepărtat din cauza unor neînțelegeri sau rani, pentru colegi care trăiesc în tensiune constantă. Roagă-te ca Dumnezeu să toarne în inimile lor dorința de reconciliere, să dezghete ce s-a răceală și să vindece ce s-a rănit și să-i ajute să facă primul pas spre iertare și spre refacerea relației. Doamne, Tu ești Dumnezeul reconcilierii și al iertării. Tu ai făcut pace între om și Dumnezeu prin jertfa Ta și Tu poți face pace și între oameni. Toarnă în inimile celor aflați în conflict dorința de reconciliere, smerința de a recunoaște propria parte de vină și curajul de a face primul pas spre iertare. Vindecă rănile relațiilor și refache legăturile rupte, ca dragostea Ta să se reverse prin aceste relații reînnoite. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru toți studenții și pentru cei ce învață, pentru cei ce trec prin examene dificile și care au nevoie de claritate mentală și de concentrare, pentru cei ce se luptă cu materii grele și care se tem să nu reușească, pentru cei ce sunt departe de casă pentru prima dată și care se confruntă cu singurătatea și cu provocările vieții de student. Roagă-te că Dumnezeu să le călăuzească mintea și să le dăruiască înțelepciunea și puterea de a învăța și de a crește. Doamne, binecuvintează pe toți cei ce învață și pe toți cei ce caută să își îmbogățească mintea și sufletul. Dăruiește-le claritate mentală și capacitate de concentrare. Dăruiește-le răbdarea de a persevera când învățătura este grea și bucuria descoperirii când înțeleg lucruri noi. Și ajută-i să vadă că toată înțelepciunea își are sursa în Tine, Cel ce ești înțelepciunea desăvârșită. Sfinte cuvioase Doșoftei al Bărlaului, roagă-te pentru toți cei ce creează, pentru scriitori și pentru artiști, pentru muzicieni și pentru arhitecți, pentru toți cei ce aduc în lume lucruri noi și frumoase. Roagă-te ca Dumnezeu să le inspire și să le călăuzeze creația, să lucreze prin ei ca prin niște instrumente ale frumuseții și ale adevărului Său, și să le dăruiască bucuria creației și satisfacția lucrului bine făcut. Doamne, Tu ești Creatorul Suprem și în Tine își au rădăcina toate creațiile umane. Binecuvintează pe toți creatorii, pe toți cei ce aduc frumusețe în lume. Inspiră-i și călăuzește-i, lucrează prin ei, ca să aducă în lume lucruri care să înalze sufletele și să arate măreția Ta. Și dăruiește-le bucuria creației, această bucurie care este un ecou al bucuriei Tale când ai creat lumea. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru toți cei ce s-au jertfit pentru binele altora și care acum sunt uitați, pentru eroii anonimi ai vieții de zi cu zi, pentru cei ce au dat tot ce au avut fără să fi primit recunoaștere, pentru cei ce au lucrat toată viața pentru ceilalți și acum trăiesc în anonimat și în uitare. Roagă-te că Dumnezeu să-i vadă și să-i răsplătească, căci nimic nu este uitat înaintea Lui și nicio jertfă sinceră nu rămâne fără răsplată în împărăția Sa. Doamne, Tu nu uiți pe nimeni și nu uiți nicio faptă bună, nicio jertfă sinceră, nicio dragoste dăruită în taină. Tu vei răsplăti la vremea Ta pe toți cei ce au lucrat binele, fără să aștepte răsplata omenească. Dăruiește-le celor ce s-au jertfit pentru alții conștiință că jertfa lor nu este zadarnică și că Tu ai văzut și ai înregistrat fiecare act de dragoste și de dăruire și răsplătește-i cu bucuria împărăției Tale. Sfinte Doșoftei, mijlocește pentru cei ce trec prin schimbări mari de viață, pentru cei ce se mută într-un oraș nou sau într-o țară nouă, pentru cei ce schimbă cariera sau direcția vieții lor, pentru cei ce trec printr-o tranziție majoră și care se simt nesiguri și dezorientați. Roagă-te că Dumnezeu să fie călăuză lor în aceste tranziții, să le arate calea
și să le dăruiască curajul de a merge înainte, chiar și când nu văd clar ce îi așteaptă. Doamne, Tu ești călăuza celor ce se află la răscruce. Tu ai călăuzit pe israeliți prin desert, cu un stalb de foc noaptea și un stalb de nor ziua, și Tu poți și astăzi să călăuzești pe cei ce trec prin schimbări mari de viață. Fii lumina lor în întunericul nesiguranței, fii stabilitatea lor în mijlocul schimbărilor și dăruiește-le curajul de a merge înainte, încredințându-se voii Tale. Da să reverse binecuvântarea lui Dumnezeu peste toți cei ce se roagă în această clipă și da să înmulțească cei ce ridică această rugăciune, căci dă să unească inimile în rugăciune, este un lucru sfânt și bine plăcut înaintea lui Dumnezeu. Abonează-te la canal pentru a nu rata nicio rugăciune și susține această lucrare prin sponsorizare dacă dorești, căci prin aceasta ajuți această rugăciune să ajungă la tot mai mulți care au nevoie de ea. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, te rugăm cu toată smerenia noastră, stai înaintea lui Dumnezeu pentru noi, fără încetare. Tu cunoști mai bine decât noi cât de mult avem nevoie de ajutorul Lui, cât de slabi suntem fără harul Său, cât de repede ne abatem de la calea cea dreaptă fără călăuzirea Sa. Mijlocește pentru noi, Sfinte Dosoftei, ca Dumnezeu să ne păzească și să ne călăuzească în fiecare zi a vieții noastre, să nu ne lase să rătăcim și să nu ne lase să cădem fără să ne ridice. Doamne, Tu ești păstorul cel bun care lasă 99 de oi și caută pe cea pierdută. Caută-ne și pe noi atunci când ne rătăcim, ridică-ne atunci când cazem, înconjură-ne cu grija Ta păstorească și nu ne lasă să fim răpiți de lupi. Tu cunoști fiecare oaie a turmei Tale după nume, Tu cunoști pe fiecare dintre noi în profunzime. Fii păstorul nostru și ocrotitorul nostru în fiecare zi. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce sunt în conflicte cu autoritățile și cu sistemele, pentru cei ce se luptă cu birocrație, agreoaie și cu nedreptăți instituționale, pentru cei ce nu își pot obține drepturile lor din cauza sistemelor corupte sau ineficiente, pentru cei ce sunt copleșiți de complexitatea lumii moderne și nu știu cum să navigheze prin ea. Roagă-te ca Dumnezeu să le deschidă căi și să le trimită oameni care să-i ajute și să le dăruiască răbdarea și perseverența de a continua. Doamne, Tu ești mai presus de orice sistem și de orice putere omenească. Tu poți deschide uși pe care nimeni nu le poate închide și închide uși pe care nimeni nu le poate deschide. Dăruiește celor ce se luptă cu sistemele și cu nedreptățile instituționale răbdarea de a persevera, înțelepciunea de a ști cum să acționeze și oamenii potriviți care să-i ajute. Și fă dreptate celor ce suferă nedreptate instituțională la momentul potrivit și în modul potrivit. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce au pierdut speranța ca lucrurile se pot schimba, pentru cei ce au văzut atâta rău și atâta suferință în lume, încât nu mai cred că binele poate prevăla, pentru cei ce sunt adânc cinici și dezamăgiți de oameni și de lume. Roagă-te ca Dumnezeu să le readucă nădejdea, nu o nădejde naivă și oarbă, ci o nădejde fundamentată în El, care nu depinde de perfecțiunea oamenilor sau a lumii, ci de perfecțiunea și de fidelitatea lui Dumnezeu. Doamne, Tu ești temeiul nădejdii noastre celei adevărate. Nu nădejduim în oameni, nu nădejduim în sisteme sau în instituții, ci nădejduim în Tine, Cel ce ești același ieri și azi și în veci, Cel ce nu te schimbi și a cărui dragoste nu se epuizează. Dăruiește celor dezamăgiți și cinici această nădejde fundamentată în Tine, această certitudine că Tu ai ultimul cuvânt, că binele și dragostea Ta vor birui în final și că nimic nu poate opri împlinirea planurilor Tale de dragoste pentru această lume. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, roagă-te pentru toți cei ce lucrează în mass media și în comunicații, pentru jurnaliștii care caută să spună adevărul într-o lume în care adevărul este adesea inconvenient, pentru toți cei ce au responsabilitatea de a informa și de a forma opinia publică. Roagă-te ca Dumnezeu să le dăruiască curajul de a spune adevărul, integritatea de a nu se lăsa corupți și înțelepciunea de a face binele prin lucrarea lor. Doamne, binecuvintează pe cei ce lucrează în domeniul comunicațiilor și al informației. Dăruiește-le curajul adevărului și integritatea caracterului. Ajută-i să reziste presiunilor de a distorsiona realitatea și să pună adevărul și binele public mai presus de orice alt interes. Și fă din lucrarea lor
un instrument de lumină și de adevăr în această lume în care informația este adesea distorsionată și manipulată. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce suferă de insomnie și de tulburări ale somnului, pentru cei ce nu pot dormi nopțile și care se trezesc dimineața epuizați, pentru cei ce sunt chinuiți de gânduri și de griji care nu le dau pace noaptea, pentru cei ce trăiesc într-o stare de oboseală cronică din pricina somnului insuficient. Roagă-te că Dumnezeu să le dăruiască odihna cea adevărată, să liniștească mințile lor agitate și să le dăruiască somnul cel bun, care să le reînnoiască trupul și sufletul. Doamne, Tu ai dat somnul ca un dar al odihnei pentru trupul și sufletul omenesc. Tu care nu dormiți și nu ațipești, păzitorul lui Israel, păzește și pe cei ce nu pot dormi. Liniștește mințile agitate, dăruiește pace gândurilor tulburate și dă celor ce suferă de insomnie odihnă pe care trupul și sufletul lor o cer. Căci Tu poți da mai multă odihnă într-o oră de somn binecuvântat de Tine decât în nopți întregi de somn neliniștit. Sfinte Dosoftei, mijlocește pentru cei ce trec prin probleme de comunicare în relații, pentru cei ce nu își pot exprima sentimentele și gândurile, pentru cei ce se simt mereu neînțele și de ceilalți, pentru cei ce trăiesc într-o singurătate profundă chiar și în mijlocul relațiilor. Roagă-te că Dumnezeu să le dăruiască darul comunicării autentice, să-i ajute să se deschidă și să se exprime și să le trimită oameni care să-i asculte și să-i înțeleagă cu adevărată iubire. Doamne, Tu ești cuvântul, logosul, cel ce ai dat omului darul comunicării. Vindecă rănile ce ne împiedică să comunicăm autentic, vindecă temerile ce ne țin închiși în noi înșine, vindecă durerile vechi ce ne-au făcut să nu mai avem încredere în ceilalți. Dăruiește-ne curajul de a ne deschide, de a ne exprima adevărății, de a fi vulnerabili unii în fața altora, știind că în această vulnerabilitate stă puterea relațiilor adevărate. Dar se reverse rugăciunea aceasta ca un râu de apă vie peste toate inimile ce o ascultă și da aducă ea răcorire și mângâiere fiecărui suflet însetat de prezența lui Dumnezeu. Și dacă această rugăciune te-a atins, scrie în comentarii cuvântul rugăciunii tale, ca și vocea ta să se alăture acestui cor de rugăciuni ce se înalză către cer. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, cel ce ai scris și ai tradus cu multă osteneală cărțile sfinte pentru poporul credincios, cel ce ai iubit cuvântul lui Dumnezeu mai presus de orice altă comoară, cel ce ai făcut din viața ta o neîncetată rugăciune și o neîncetată slujire a lui Dumnezeu și a oamenilor, roagă-te pentru toți cei ce iubesc cartea și cuvântul, pentru scriitori și pentru cititori, pentru cei ce caută în cărți răspunsuri la întrebările lor profunde, pentru cei ce găsesc în cuvântul lui Dumnezeu hrană și lumină. Roagă-te ca Dumnezeu să binecuvinteze toată lucrarea aceasta a cuvântului și să o facă roditoare pentru mântuirea sufletelor. Doamne, Tu ești cuvântul cel veșnic, cel ce s-a făcut trup și a locuit între noi. Binecuvintează toată lucrarea cuvântului. Binecuvintează pe toți cei ce scriu și pe toți cei ce citesc, pe toți cei ce caută adevărul prin carte și prin cuvânt. Și mai ales binecuvintează cuvântul Tău cel sfânt, Sfânta Scriptură, și dăruiește tuturor celor ce o citesc ochii de a o înțelege și inima de a o iubi și de a o pune în practică. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru toți cei ce se luptă să ierte. Iertarea este una dintre cele mai grele lucrări ale sufletului omenesc, mai ales când rana este adâncă și rănile au venit de la cei pe care îi iubeam. Pentru cei ce știu că trebuie să ierte, dar nu pot, pentru cei ce au încercat să ierte și s-au descoperit că nu au putut, pentru cei ce sunt legați de rână și de rânchiună, fără să vrea să fie, roagă-te ca Dumnezeu să lucreze în inimile lor minunea iertării, să le dăruiască ceea ce ei nu pot obține prin propriile forțe. Doamne, Tu care pe cruce ai cerut iertare pentru cei ce Te răstigneau, Tu care ești modelul suprem al iertării, lucrează în inimile noastre minunea iertării. Știm că nu putem ierta din propriile noastre puteri anumite răni adânci. De aceea îți cerem Ție să lucrezi această iertare în noi, să toarne în inimile noastre dragostea Ta, care acoperă mulțimea păcatelor, și să ne elibereze de sub povara rânchiunii ei și a amărăciunii. Căci iertarea nu este un sentiment, ci o decizie urmată de o lucrare a harului Tău, și Te rugăm să lucrezi această lucrare în noi.
Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce se confruntă cu temeri profunde, pentru cei ce trăiesc cu frica de viitor, cu frica de boală, cu frica de moarte, cu frica de eșec, cu frica de abandonare. Aceste frici le otrăvesc bucuria vieții și le fură prezentul prin grijă pentru ceea ce ar putea fi. Roagă-te ca Dumnezeu să înlocuiască aceste frici cu încrederea în El, să le dăruiască pacea ce vine din știință că sunt în mâinile Lui și că El are grijă de ei. Doamne, Tu ai zis de nenumărate ori în Sfânta Scriptură să nu ne temem, căci Tu ești cu noi. Și totuși știm cât de ușor se cuibăresc fricile în inimile noastre. Dăruiește-ne credința care izgonește frica, încrederea care înlocuiește anxietatea, pacea care vine din știință că suntem în mâinile Tale. Nu lăsa să fim robii fricilor noastre, ci dăruiește-ne libertatea copiilor Tăi, care știu că Tatăl lor îi iubește și îi păzește în orice împrejurare. Sfinte cuvioase Doșoftei al Bărlaului, luminătorule și sfințitorule, Cel ce ai iubit pe Dumnezeu și pe oameni cu aceeași căldură a inimii Tale, Cel ce ai arătat prin viața Ta că sfințenia nu este o stare abstractă, ci o viață concretă de dragoste și de jertfă. Te rugăm să fii modelul nostru și ocrotitorul nostru. Ajută-ne să urmăm exemplul Tău, să iubim cu toată inima, să slujim cu toată puterea, să ne rugăm fără încetare și să rămânem credincioși lui Dumnezeu în orice împrejurare a vieții noastre. Doamne, fă-ne să fim cei ce suntem chemați să fim. Tu ne-ai creat după chipul Tău și ne-ai chemat să creștem în asemănarea cu Tine. Ajută-ne să răspundem acestei chemări cu toată inima, să lăsăm harul Tău să lucreze în noi și să ne transforme, să creștem zi de zi în dragoste, în smerenie, în bunătate, în răbdare, în credință. Și nu ne lasă să ne mulțumim cu puțin, ci trage-ne întotdeauna mai sus, spre împlinirea deplină a chipului Tău în noi. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru toți cei ce se simt nevrednici de iubirea lui Dumnezeu, pentru cei ce cred că greșelile lor sunt prea mari pentru a fi iertate, că distanța lor de Dumnezeu este prea mare pentru a fi traversată, că Dumnezeu nu îi mai poate primi. Roagă-te ca Dumnezeu să le reverse în inimi certitudinea iubirii sale nemărginite, să-i convingă că nu există greșeală prea mare pentru mila Lui, că nu există distanță prea mare pentru dragostea Lui și că El îi așteaptă și îi dorește cu toată inima. Doamne, convinge inimile celor ce se simt nevrednici de iubirea Ta, că această iubire nu depinde de vrednicia lor. Tu nu îi iubești pentru că sunt buni, ci îi iubești și de aceea pot deveni mai buni. Nu îi primești pentru că sunt curați, ci îi primești și de aceea pot fi curățiți. Dăruiește-le certitudinea iubirii Tale și biruiește în ei orice voce care le spune că nu sunt destul de buni pentru Tine, căci în ochii Tăi fiecare suflet omenesc este de nemărginită valoare. Dă fie această rugăciune o scară spre Dumnezeu pentru fiecare suflet ce o ascultă și dă urce pe ea în sus, spre lumină și spre dragostea lui Dumnezeu, purtând cu sine toată greutatea vieții și primind în schimb harul și milă cea cerească. Sfinte cuvioase Doșoftei al Bărlaului, te slăvim pentru viața Ta cea sfântă, te cinstim pentru ostenelele Tale, te iubim pentru dragostea Ta față de Dumnezeu și față de oameni. Și te rugăm, Sfinte Doșoftei, să nu încetezi să te rogi pentru noi, să duci la Dumnezeu toate nevoile noastre, toate suferințele noastre, toate nădejdile noastre, toate rugăciunile noastre. Fii mijlocitorul nostru credincios înaintea tronului celui preasfânt, acum și în toate zilele vieții noastre. Și Dumnezeu, izvorul la toată bunătatea, să reverse prin rugăciunile Tale milă și harul Său cel sfânt peste noi toți, curățind, vindecând, întărind și sfințind, acum și în toată vremea și în vecii vecilor. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu cel viu, slăvit să fii pentru nemărginita Ta bunătate și pentru nemărginita Ta dragoste. Slăvit să fii pentru că asculți rugăciunile celor ce vin la Tine cu inima smerită. Slăvit să fii pentru că nu ai abandonat lumea pe care ai creat-o, ci continui să o iubești și să o călăuzești către mântuire. Slăvit să fii, Doamne, acum și în veci, împreună cu Tatăl și cu Sfântul Duh, Treimea cea sfântă și nedespărțită, în vecii vecilor. Sfinte Doșoftei, roagă-te ca mila lui Dumnezeu să se reverse neconțenit peste cei ce se roagă și peste cei pentru care se roagă.
Roagă-te ca această rugăciune să fie primită cu blândețe și cu dragoste înaintea tronului celui preasfânt. Roagă-te ca toți cei ce au auzit-o să simtă atingerea harului lui Dumnezeu în inimile lor și să meargă mai departe întăriți în credință și în nădejde. Și slăvit să fie Dumnezeu în toate și prin toate, acum și în veci. Doamne, binecuvintează pe toți cei ce s-au rugat împreună în acest ceas. Binecuvintează pe fiecare în parte cu binecuvântarea Ta cea părintească. Dăruiește-le câte au cerut după voia Ta cea sfântă și după înțelepciunea Ta nemărginită. Și dăruiește-le și ceea ce nu au știut să ceară, dar de care au nevoie pentru mântuirea lor. Căci Tu știi mai bine decât noi ce avem nevoie și Tu vrei binele nostru mai mult decât îl vrem noi înșine. Binecuvântat să fii, Doamne, în veci, sfinte cuvioase dosoftei al bărlaului, Cel ce ai strălucit ca o lumină în întunericul veacului Tău, Cel ce ai fost un far al credinței și al culturii pentru poporul Tău, Cel ce ai purtat cu tărie și cu smerenie toate încercările vieții Tale, Cel ce ai iubit pe Dumnezeu cu toată ființa Ta și ai dăruit aceste iubiri fiecare clipă a existenței Tale pământești. Încă o dată ne îndreptăm către Tine cu rugăciunea noastră. Nu ne îndepărta de la mijlocirea Ta, nu ne lasă fără apărarea Ta, nu ne lasă fără căldura rugăciunii Tale înaintea lui Dumnezeu. Știm cât de mult avem nevoie de ajutorul ceresc în această viață. Știm cât de slab este omul lăsat doar cu puterile sale. Știm cât de repede ne rătăcim și cât de ușor ne pierdem fără călăuzirea lui Dumnezeu. De aceea venim la Tine cu toată încrederea și cu toată nădejdea, cerându-ți să fii vocea noastră înaintea lui Dumnezeu, să fii rugăciunea noastră când rugăciunea noastră este prea slabă, să fii nădejdea noastră când nădejdea noastră se clatină. Doamne Iisuse Hristoase, Cel milostiv și iubitorule de oameni, Cel ce nu ai venit să o sândești, ci să mântuiești, Cel ce ai căutat oaia cea pierdută cu toată stăruința și ai așteptat întoarcerea Fiului risipitor cu toată dragostea, Cel ce ai iertat pe cei ce te răstigneau chiar în clipa răstignirii Tale, privește cu acei ochi ai milei Tale și spre noi. Noi suntem cei slabi și neputincioși, noi suntem cei ce au greșit de multe ori și de multe ori au căzut, noi suntem cei ce au nevoie de milă Ta mai mult decât de orice altceva pe această lume. Nu ne judecă după greșelile noastre, ci miluiește-ne după nemărgini Ta bunătate. Nu ne trată după nelegiuirile noastre, ci procedează cu noi după dragostea Ta cea veșnică. Căci dacă vei lua aminte la nedreptăți, Doamne, cine va putea sta înaintea Ta? Dar la Tine este îndurarea și din cauza ei suntem ascultați. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru toți cei ce poartă în suflet răni din trecut, pe care nu le pot vindeca singuri. Sunt răni pe care le-am primit în copilărie, când eram prea mici să ne apărăm și când cei ce ar fi trebuit să ne protejeze nu au făcut-o. Sunt răni pe care le-am primit de la cei mai apropiați, de la cei în care aveam cea mai mare încredere. Sunt răni pe care ni le-am făcut noi înșine prin decizii greșite și prin drumuri pe care nu ar fi trebuit să le apucăm. Toate aceste răni, deși vechi, încă dor și încă influențează felul în care trăim și în care ne relatăm cu ceilalți. Roagă-te ca Dumnezeu să vină cu o vindecare adâncă și completă în aceste locuri ale durerii, să lumineze fiecare ungher întunecat al sufletului nostru și să aducă acolo pacea și libertatea Sa. Doamne, Tu care ești doctorul sufletelor și al trupurilor, vină cu vindecare adâncă în rânile trecutului nostru. Tu le cunoști pe toate, chiar și pe cele pe care noi înșine le-am uitat sau le-am îngropat adânc în conștiința noastră. Vino cu lumina Ta în acele locuri întunecate, cu dragostea Ta în acele locuri reci, cu căldura Ta în acele locuri înghețate de frică și de durere. Vindecă-ne de rădăcină, nu doar la suprafață. Fă o lucrare adâncă în sufletele noastre, o lucrare de restaurare și de reînnoire și fă-ne cu adevărat liberi și vindecați, ca să putem trăi viața pe care Tu ai plănuit-o pentru noi, încă înainte de întemeierea lumii. Sfinte cuvioase Dosoftei al bărlaului, roagă-te pentru cei ce trec prin durerea trădărilor, pentru cei ce au fost trădați de prieteni apropiați sau de persoane în care aveau toată încrederea, pentru cei ce au deschis inima lor cuiva și au primit în schimb rana trădărilor. Această durere este una dintre cele mai grele pe care le poate purta sufletul omenesc,
pentru că lovește nu numai persoana, ci și capacitatea de a mai avea încredere și de a mai iubi. Roagă-te ca Dumnezeu să vindece această rână profundă și să refacă în aceste suflete capacitatea de a iubi și de a se încredința altora fără frică. Doamne, Tu ai cunoscut și Tu trădarea lui Iuda. Tu ai simțit pe propria Ta ființă durerea de a fi vândut de cel pe care l-ai iubit și în care ai avut încredere. Tu știi deci mai bine decât oricine cât de adâncă este această rână. Fii aproape de cei ce au fost trădați, fii doctorul lor și mângâietorul lor. Vindecă în ei nu numai durerea trădărilor, ci și râna mai adâncă a încrederii sparte. Refac-le capacitatea de a iubi din nou, de a se încredința din nou, de a fi deschiși din nou și ajută-i să nu devină prizonieri ai fricii și ai închiderii din cauza celor ce i-au trădată. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru toți medicii și pentru toți cei ce lucrează în domeniul sănătății, nu numai pentru priceperea lor profesională, ci și pentru starea lor interioară, căci și ei sunt oameni care poartă greutăți, care se confruntă cu suferință în fiecare zi, care uneori pierd pacienți și care duc povara acestor pierderi. Pentru cei ce au obosit din pricina sistemului și a condițiilor dificile de muncă. Pentru cei ce au început cu vocație și au simțit cum această vocație se uzează în fața birocrației și a epuizării. Roagă-te că Dumnezeu să-i reînflăcăreze, să le reînnoi asca dragostea pentru oamenii pe care îi îngrijesc și să le dăruiască putere și bucurie în lucrarea lor. Doamne, binecuvintează pe toți cei ce lucrează în domeniul sănătății. Ei se confruntă zi de zi cu suferința și cu moartea și aceasta nu poate fi fără efect asupra sufletului lor. Dăruiește-le puterea de a continua, bucuria de a ajuta și de a vindeca și protecția sufletească de care au nevoie pentru a nu fi copleșiți de tot ce văd și de tot ce trăiesc. Reînnoiește-le vocația și dăruiește-le satisfacția adâncă a lucrului bine făcut și a vieților ajutate și salvate. Sfinte Doșoftei, mijlocește pentru cei ce sunt ignorați și trecuți cu vederea în societate, pentru cei cu dizabilități care nu își pot revendica locul în societate la fel ca ceilalți, pentru cei ce sunt marginalizați din diverse motive și care trăiesc la periferia vieții sociale, pentru cei ce nu au voce și nu au reprezentare, pentru cei ai căror drepturi sunt încălcate fără ca cineva să se ridice pentru ei. Roagă-te că Dumnezeu să fie apărătorul lor și să trezească în cei din jur conștiința responsabilității față de cei vulnerabili. Doamne, Tu ai ales întotdeauna să fii de partea celor slabi și a celor marginalizați. Tu ai văzut și pe cel mai mic și pe cel mai uitat și ai mers la el cu dragoste. Trezește și în noi această sensibilitate față de cei marginalizați și vulnerabili. Ajută-ne să-i vedem, să-i auzim, să luptăm pentru drepturile lor și să-i tratăm cu demnitatea pe care o merită ca ființe create după chipul Tău. Și fii Tu însuți apărătorul celor ce nu au pe nimeni altcineva să-i apere. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru toți cei ce lucrează în domeniul social, pentru asistenții sociali și pentru consilierii care se ocupă de cazuri grele, pentru cei ce intră zi de zi în contact cu suferința extremă și cu situații umane dificile. Roagă-te ca Dumnezeu să-i susțină și să le dăruiască puterea de a continua fără să se epuizeze, să le dăruiască înțelepciunea de a ajuta eficient și dragostea de a vedea în fiecare persoană pe care o ajută un frate sau o soră. Doamne, binecuvintează pe toți lucrătorii sociali. Ei văd uneori cele mai dureroase aspecte ale vieții umane și au nevoie de o protecție specială a sufletului lor. Dăruiește-le puterea de a continua fără să se împietrească și fără să se epuizeze, bucuria de a vedea schimbare și îmbunătățire în viața celor pe care îi ajută și speranța că lucrarea lor contează și face diferența, chiar și atunci când progresul este lent și greu de observat. Dă să înalze această rugăciune ca un fum de tămâie, bine primită înaintea lui Dumnezeu, și dă fie ea o punte de legătură între inimile celor ce se roagă și milă cea cerească. Și dacă dorești să te alături acestei lucrări de rugăciune, abonează-te la canal și scrie în comentarii, căci prin această rugăciune se răspândește la tot mai mulți. Sfinte cuvioase Doșoftei al Bărlaului, roagă-te pentru cei ce trec prin crize de credință profundă, nu pentru cei ce au abandonat credința cu ușurință, ci pentru cei ce iubesc cu adevărat pe Dumnezeu
și totuși trec prin perioade de secetă duhovnicească, de întuneric interior, de absența aparentă a lui Dumnezeu. Aceste crize pot fi cele mai dureroase încercări ale vieții duhovnicești. Roagă-te ca Dumnezeu să-i susțină în aceste perioade de întuneric, să nu îi părăsească chiar când par că nu îl simt și să-i aducă în cele din urmă la o credință mai adâncă și mai matură, curățită de iluzii și fundamentată pe stânca neclintită a adevărului Său. Doamne, Tu însuți ai zis pe cruce cuvintele psalmistului: Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Tu ai cunoscut, deci, și tu absența și tăcerea Tatălui, cel puțin așa cum o simte firea omenească. Fii aproape de cei ce trec prin noaptea obscură a sufletului, de cei ce nu te simt prezent și care suferă din această pricină. Nu îi părăsi în aceste momente, chiar dacă nu te simt. Lucrează în taină în adâncul sufletelor lor și aduce-i în cele din urmă la lumină, la o credință mai adâncă și mai autentică, rod al încercării și nu al simpatiei emoționale. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru toți cei ce trăiesc cu sentimentul de a nu fi suficient de buni pentru nimeni și pentru nimic. Pentru cei ce au auzit de atâția ani mesaje care i-au făcut să creadă că sunt fără valoare, că nu sunt iubibili, că nu merită să fie fericiți sau împliniți. Aceste mesaje false s-au înscris adânc în conștiința lor și le influențează toate alegerile și toate relațiile. Roagă-te ca Dumnezeu să le vorbească cu adevărul Său, să le spună cine sunt ei cu adevărat în ochii Lui și să scoată din rădăcină toate aceste minciuni ce îi țin în robie. Doamne, Tu ai creat pe fiecare om după chipul Tău și fiecare om este de nemărginită valoare în ochii Tăi. Nu există om prea mic sau prea greșit sau prea rănit pentru a fi iubit de Tine. Vorbește cu tăria adevărului Tău în inimile celor ce cred minciunile despre propria lor lipsă de valoare. Spune-le cine sunt cu adevărat, copiii Tăi iubiți, răscumpărați cu sângele Tău cel scump, prețioși în ochii Tăi și plini de potențialul pe care Tu l-ai pus în ei. Și eliberează-i de sub povara minciunilor ce îi țin mici și fără putere. Sfinte Dosoftei, roagă-te pentru cei ce sunt pe cale de a face o greșeală mare, pentru cei ce sunt în pragul unei decizii care îi poate face mult rău, care au nevoie de cineva care să-i oprească sau să-i ajute să gândească mai clar. Roagă-te ca Dumnezeu să intervină în viețile lor, să le trimită un om înțelept în cale, să le vorbească inimii, să facă tot ce este nevoie pentru a-i ajuta să evite o cădere majoră și urmările ei. Doamne, Tu cunoști toate deciziile pe care le vom lua înainte ca noi să le luăm. Tu vezi toate consecințele pe care noi nu le vedem. Intervine în viețile celor ce sunt pe cale de a face alegeri greșite. Trimite-le oameni înțelepți, trimite-le semne de avertisment, vorbește-le inimii în taină și dăruiește-le ochii de a vedea clar situația în care se află și curajul de a alege calea cea bună, chiar și când ea este mai grea. Sfinte Dosoftei, mijlocește pentru toate comunitățile religioase și monahale, pentru mănăstiri și pentru parohii, pentru toți cei ce se adună în numele lui Dumnezeu. Roagă-te ca Dumnezeu să reverse harul Său asupra acestor comunități, să le umple de dragostea Sa, să le păzească de dezbinări și de conflicte și să le facă adevărate locuri de întâlnire cu El și de formare duhovnicească pentru toți cei ce le frecventează. Doamne, binecuvintează toate comunitățile de credință. Acolo unde se adună oameni în numele Tău, fii Tu însuți prezent în mijlocul lor. Dăruiește-le unitate și dragoste, păzește-le de conflicte și de dezbinări și fă-le locuri în care oamenii pot veni cu rănile lor și pot pleca vindecați și întăriți. Căci Tu ai promis că acolo unde 2 sau 3 sunt adunați în numele Tău, Tu ești în mijlocul lor. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, roagă-te pentru toți călugarii și călugărițele care slujesc lui Dumnezeu în mănăstiri, pentru cei ce și-au dedicat toată viața rugăciunii și slujirii, pentru cei ce duc o viață de jertfă și de renunțare pentru gloria lui Dumnezeu și pentru mântuirea lumii. Roagă-te ca Dumnezeu să-i întărească în vocația lor, să-i păzească de descurajare și de seceta duhovnicească și să le dăruiască bucuria prezenței Sale ca răsplată a jertfei lor. Doamne, binecuvintează pe toți cei ce și-au dedicat viața slujirii Tale în mănăstiri și în viața monahală. Jertfa lor este mare și lucrarea lor de rugăciune pentru lume
este neprețuită. Dăruiește-le puterea de a merge înainte pe calea aleasă, bucuria prezenței tale ca susținere a jertfei lor și întărește-i în momentele de încercare și de secetă duhovnicească. Și fă din rugăciunea lor un scut de apărare pentru întreaga lume. Da să răspândească această rugăciune din om în om și din inimă în inimă și da ajungă ea la toți cei ce au nevoie de mângâiere și de întărire. Și dacă vrei ca această lucrare să continue și să ajungă la tot mai mulți, susține canalul prin sponsorizare, căci prin aceasta se face un bine real și se ajută răspândirea rugăciunii. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce trec prin pierderea unui prieten apropiat, pentru cei ce și-au pierdut cel mai bun prieten, persoana la care mergeau cu orice și care îi cunoștea mai bine decât oricine. Această pierdere lasă un gol enorm în viața omului, un gol care nu poate fi umplut de nimic altceva. Roagă-te că Dumnezeu să fie El însuși prietenul cel mai bun al celor ce au pierdut un prieten drag, să umple goala cu prezența și cu dragostea sa și să le dăruiască în vremea potrivită noi prietenii profunde și autentice. Doamne, Tu te-ai numit pe sine prietenul oamenilor și ai arătat această prietenie prin întreaga Ta viață pe pământ. Fii prietenul cel mai apropiat al celor ce au pierdut un prieten drag. Vino la ei în singurătatea lăsată de absența prietenului pierdut. Vorbește-le cu vocea Ta care cunoaște adâncul inimii lor și fii Tu însuți prezența care umple goala. Și trimite în viața lor oameni buni care să fie purtători ai prieteniei Tale către ei. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru toți cei ce vor citi sau ascultă această rugăciune, pentru fiecare suflet care va fi atins de cuvintele ei, pentru fiecare inimă care va rezona cu vreun rând al ei, pentru fiecare om care va simți în aceste cuvinte o chemare sau o mângâiere sau o întărire. Roagă-te că Dumnezeu să lucreze în fiecare dintre ei exact ceea ce are nevoie fiecare, în modul cel mai potrivit pentru fiecare, și să-i atingă cu harul și cu mila sa. Doamne, Tu cunoști fiecare suflet care va auzi această rugăciune. Tu știi ce are nevoie fiecare, Tu cunoști fiecare rănă și fiecare nevoie și fiecare nădejde. Lucrează în fiecare dintre ei exact ceea ce este mai bine pentru mântuirea lor. Nu lăsat ca niciun cuvânt din această rugăciune să cadă pe pământ sec, ci dăruiește fiecărui suflet ce îl ascultă hrana de care are nevoie și apa vieții, după care însetea za. Sfinte cuvioase Doșoftei al Bărlaului, mare nevoitor al lui Hristos și mare slujitor al bisericii sale, îți aducem mulțumire pentru viața Ta cea sfântă, care ne este model și inspirație. Îți aducem mulțumire pentru osteniala Ta de a fi adus cuvântul lui Dumnezeu mai aproape de inimile oamenilor. Îți aducem mulțumire pentru rugăciunile Tale care nu încetează pentru noi. Și Te rugăm, Sfinte Doșoftei, să continui să fii mijlocitorul nostru înaintea lui Dumnezeu, să nu încetezi să Te rogi pentru noi zi și noapte și să duci la Dumnezeu toate nevoile, toate suferințele, toate nădejdile și toate rugăciunile noastre. Doamne Iisuse Hristoase, Cel ce ești aceeași ieri și azi și în vecii vecilor, Cel ce iubești cu aceeași intensitate pe fiecare suflet omenesc, în fiecare clipă a existenței sale, Cel ce nu uiți și nu abandonezi și nu încetezi să lucrezi pentru mântuirea celor ce Te caută, primește această rugăciune a noastră și a tuturor celor ce s-au rugat împreună cu noi. Primește-o nu după vrednicia ei, ci după bunătatea Ta nemărginită. Și răspunde-ne după înțelepciunea și după dragostea Ta, dăruindu-ne toate cele de trebuință pentru viața și pentru evlavie, pentru trup și pentru suflet, pentru timp și pentru veșnicie. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru toți aceia care au pierdut pe cineva la vârsta fragedă, pentru părinții care au îngropat copii, pentru frații și surorile care și-au pierdut fratele sau sora în floarea vârstei, pentru prietenii care au rămas fără cei mai buni prieteni ai lor mult prea devreme. Această durere a pierderii premature este una dintre cele mai adânci și mai greu de purtat. Roagă-te ca Dumnezeu să fie mângâietorul lor și să le dăruiască nădejdea învierii care face suportabilă orice despărțire. Doamne, Tu care ai plâns la mormântul lui Lazar și ai arătat astfel că simți împreună cu noi durerea pierderii, fii aproape de toți cei ce plâng un om drag pierdut prea devreme. Lacrimile lor sunt sfinte în ochii Tăi,
și tu le păzești pe toate. Nu îi lasă singuri în durerea lor, ci fii tu însuți prezența cea consolătoare în golul lăsat de cel plecat. Dăruiește-le nădejdea învierii ca o ancoră a sufletului în mijlocul furtunii durerii și ajută-i să meargă înainte, purtând în inima lor memoria celui plecat și nădejdea revederii. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce trăiesc în zone afectate de conflicte armate, pentru cei ce dorm cu frică în fiecare noapte, pentru cei ce și-au pierdut casele și tot ce aveau, pentru copiii care cresc în mijlocul violenței și al fricii, pentru cei ce nu știu dacă ziua de mâine le va aduce viața sau moarte. Roagă-te că Dumnezeu să oprească războaiele, să aducă pacea între oameni și să mângaie și să vindece pe toți cei ce poartă rânile războiului în trup și în suflet. Doamne, Tu ești prințul păcii și Tu ai venit să dai pace lumii, nu așa cum dă lumea, ci pacea Ta cea adevărată. Privește cu milă spre toate locurile de pe pământ unde oamenii se ucid unii pe alții. Pune în inimile conducătorilor dorința și curajul de a alege calea păcii și ține sub ocrotirea Ta pe toți cei nevinovați care suferă din cauza conflictelor pe care nu le-au ales și nu le-au provocat, mai ales copiii, bătrânii și bolnavii. Fii scutul lor și fortăreata lor în mijlocul primejdiei. Sfinte Doșoftei, mijlocește pentru toți cei ce au trecut prin experiența războiului și poartă acum în suflet traumele lui. Pentru veteranii care nu pot scăpa de amintirile groazei pe care au trăit-o, pentru refugiații care au fugit din calea violenței și care încearcă să își reconstruiască viața într-un loc nou, pentru toți cei ce au pierdut pe cineva drag în război și care poartă în suflet durerea acestei pierderi. Roagă-te ca Dumnezeu să aducă vindecare în aceste suflete rănite și să le dăruiască pacea pe care nicio putere omenească nu le-o poate da. Doamne, vindecă rânile războiului în sufletele celor ce le poartă. Tu singur poți ajunge acolo unde nicio terapie omenească nu poate ajunge, în adâncul cel mai profund al traumei și al durerii. Vino cu lumina Ta în acele locuri întunecate, cu dragostea Ta în acele locuri înghețate de groază, cu pacea Ta în acele locuri răscolite de amintiri cumplite. Și dăruiește tuturor celor ce au suferit din cauza războiului vindecare, pace și puterea de a merge înainte cu nădejde. Sfinte cuvioase Dosoftei al Bărlaului, înainte de a încheia această rugăciune, îți mai cerem odată să stai înaintea lui Dumnezeu pentru noi toți. Pentru toți cei ce au rostit această rugăciune, pentru toți cei ce au ascultat-o, pentru toți cei pentru care s-a rugat cineva, pentru toți cei ale căror nume au fost scrise în comentarii cu dorința rugăciunii. Toți aceștia sunt în grijă Ta și în rugăciunea Ta și Dumnezeu, Cel ce cunoaște fiecare inimă și fiecare nevoie, să răspundă fiecăruia după bogată sa milă. Doamne, Tu care ești mai presus de orice înțelegere și mai presus de orice rugăciune a noastră, primește această jertfă a buzelor noastre, această rugăciune pe care ți-o aducem nu din puterea noastră, ci din nevoia noastră. Știm că nu știm să ne rugăm cum se cuvine, știm că rugăciunea noastră este slabă și săracă, dar credem că Tu privești la inimă, nu la cuvinte, și că o rugăciune sinceră și smerită este bine primită înaintea Ta, chiar dacă nu are strălucire de cuvinte. Primește deci această rugăciune a noastră, curață-o de tot ce este nedemn în ea și fă-o să ajungă înaintea tronului Tău ca o jertfă plăcută. Sfinte Doșoftei, slăvit să fii în împărăția lui Dumnezeu, unde viezi și te bucuri de prezența Lui în veci. Nu uită pe cei ce Te cheamă de pe pământ, nu uită rugăciunile noastre, nu uită nevoile noastre, ci fii mereu mijlocitorul nostru credincios înaintea lui Dumnezeu, acoperindu-ne cu căldura rugăciunilor Tale și cu ocrotirea mijlocirii Tale, acum și în toată vremea și în vecii vecilor. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, cei păcătoși. Miluiește-ne pe noi, cei neputincioși. Miluiește-ne pe noi, cei ce alergăm la Tine cu toată nădejdea noastră. Și nu ne lasă să plecăm de la Tine cu mâinile goale, ci umple-ne cu harul Tău cel sfânt, cu dragostea Ta cea nemărginită, cu pacea Ta cea desăvârșită, că mergând de la Tine să mergem întăriți și reînnoiți, cu inimile pline de nădejde și cu sufletele pline de lumina Ta. Sfinte Doșoftei, roagă-te pentru cei ce ascultă această rugăciune în tăcerea nopții,
când toate grijile zilei îi copleșesc și când singurătatea este mai grea ca oricând. Pentru cei ce și-au deschis inima către Dumnezeu în această clipă târzie, căutând mângâiere și pace, roagă-te ca Dumnezeu să fie prezent cu ei în această tăcere, să le vorbească inimii cu glasul său cel lin și să-i înconjoare cu dragostea sa părintească, dăruindu-le odihna și pacea de care au atâta nevoie. Doamne, fii prezent cu toți cei ce te caută în tăcerea nopții. Tu care nu dormiți și nu ațipești, Tu care veghezi peste fiecare suflet în fiecare clipă, fii aproape de cei ce sunt treji în miezul nopții cu inimile grele. Vorbește-le cu glasul tău cel lin, mângaie-le inimile, dăruiește-le pacea și odihna și fă ca dimineața să-i găsească reînnoiți și întăriți, gata să meargă înainte cu o nouă nădejde și cu o nouă putere. Sfinte cuvioase dosoftei al bărlaului, rămâi cu noi întotdeauna în rugăciunile tale, acoperă-ne cu căldura mijlocirii tale și prin rugăciunile tale să se reverse milă și harul lui Dumnezeu peste noi toți, acum și în toată vremea și în vecii vecilor. Amin.